Bună dimineața! Bine ați venit la o nouă lecție de matematică. În primul rând mă cheamă Nicu Lupa. Azi o să o stresez eu un pic cu matematica. O să facem probleme din capitolele matrice, determinanți și sisteme liniare. Iar din culegere e cartul de probleme de la ALE 169 până la ALE 247. Acum, în primul rând mă adresez celor care sunt aici în sală. Dacă aveți întrebări și tot ați venit, vă rog spuneți, da? Deci dacă vi se pare că nu înțelegeți anumite lucruri sau poate nu ați înțeles ceea ce spun, vă rog să spuneți. Acum, în principiu, față de anul trecut, legea nu s-a modificat. Foarte multe dintre probleme au fost făcute anii trecuți, le găsiți online. Sincer, aș vrea, chiar dacă poate repet anumite probleme care sunt deja făcute, să facem împreună problemele care pun probleme, și sună un pic ciudat, care știu că de regulă se greșește și să încerc cumva să vă explic metode de a rezolva astfel de probleme, chiar dacă la prima vedere poate par un pic ciudat. De exemplu, să presupunem, văd o problemă, nu știu cum să o abordez, cam și cum ar trebui să încep cu astfel de abordare. Bine? Repet, dacă aveți întrebări, vă rog să spuneți. Bun, hai să vedem cum să începem. O să fac o problemă care nu pot să nici fie simplă, nici fie foarte complicată. Din câte mi-aduc aminte, acum câțiva ani am mai făcut odată și știu că colegii din online tot întrebau de această problemă. Am o fac din două motive. Un motiv ca să vă explic o anumită teoremă care poate să ne ajută să calculăm puterea n a unei matrice. Și alt motiv e problemă cumva și didactică și atunci o să vă ajute să înțelegeți mai bine ceea ce urmează. Considerăm o matrice mare. O să o scriu și aici, să o avem în față. Este matricea 3 minus 6 pe prima linie, respectiv 1 și minus 2 pe linia 2. Și se cere să se calculeze trace-ul, să spunem ce înseamnă trace, poate majoritatea știți, pentru următoarea matrice. I2 plus A, pe lângă I2 plus 2A, și așa mai departe. I2 plus 2018 A. Bun. În primul rând, ce înseamnă trace? Suma elementelor de pe diagonala principală a unei matrice pătratice. Da? Dacă avem dată o matrice, de exemplu, pentru matricea, deși nu mi se cere pentru matricea, 3 este 3 cu minus 2, adică 1. Da? Bun. Observăm că aici avem un produs. Prima greșeală, 30 de A ori B nu este egal cu 30 de A ori 30 de B. Da? Deci, n-am voie să zic că e trace-ul acestei matrici ori trace-ul acestei matrici ori puncte puncte. Da? Nu este valabilă această formulă. Atunci, ce trebuie să facem? Păi, în principiu, trebuie să calculăm matricea pentru care trebuie să găsim trace-ul. Da? Bun. La prima vedere, pare ciudată. Nu? Ar fi o variantă să mă apuc să înlocuiesc, adică să calculez matricea I2 plus A, să calculez matricea I2 plus 2A și așa mai departe. Mă să vreau să le mulțesc, o să mă uit la ele și o să încep să înjur. Atunci ar trebui cumva să găsesc relații. Hai să ne uităm doar la produsul primelor două matrice de aici. Păi dacă ar fi să desfac paranteze, ce obțin? I2 ori I2 care ar fi tot I2. Atenție, produsul matricial nu e comutativ. Deci contează foarte mult ordinea. Înmulțesc I2 cu 2A, I2A, înmulțesc A cu I2 îmi dă A și înmulțesc A cu 2A, care e 2A pătrat. Deci ar veni o primă întrebare. Oare cine o fi A pătrat? Da? Ca să vedem dacă putem să
calculăm pe baza unei formule. Atunci, hai să zic pasul 1. Deci doar analizând practic acest produs, constat că ar trebui să văd cine este A pătrat. Da? Deci mă interesează să-l calculez pe A pătrat. Acum, tocmai că vreau să vă explic și mai multe metode, o metodă standard ar fi să calculez A pătrat. Nu? Înmulțim clar. Hai să și facem chestia asta. Și repetăm cum să mulțesc două matrice. Chestia asta e super simplă. Deci avem A pătrat. Scriu și matrice din nou să nu greșim. Înmulțim două matrice, linia, coloana și le adunăm, da? Deci vine 3 ori 3, o să uitați pe la calcule, vine 9 minus 6, 3. După aia, 3 ori minus 6, deci linia 1, coloana 2, 3 minus 6 minus 18, plus minus 6 ori minus 2 plus 12, care vine minus 6. După aia trecem linia 2, coloana 1, 3 cu minus 2, 1 și minus 6 plus 4, minus 2. Bun. Și observăm că A pătrat este chiar A. Da? Deci o observație care poate ne ajută. Bun. Hai să vedem cum putem să calculăm A pătrat fără calcul clasic. De exemplu, mie nu-mi plac calculele. Greșesc în regulă la calcule. Zic că 6 plus 7 e 5 câteodată. Nu chiar așa, dar... Da. Deci metoda 2. Repet, vreau să încercăm cumva să ne alegem și varianta optimă. Metoda asta se poate aplica în situația în care matrice este 2 pe 2. Adică are două linii, două coloane, nu neapărat numere reale. Adică aici poate să fie și numere complexe. Dată, vă amintesc rezultatul de care vă spun imediat. El se numește teorema Cayley-Hamilton. Și zice așa. Tot sare chestia asta. Dacă A este o matrice pătratică de ordinul 2, atenție, foarte important faptul că este de ordinul 2, atunci are loc următoarea relație. Și anume, hai să încercăm să o scriem aici, A pătrat minus traceul lui A ori A plus determinantul lui A ori matricea unitate, deci jos, egal cu matricea nulă de ordinul 2. Bun. Ce observ? Păi, dacă pot să calculez și pot, e super simplu, mai ales că avem dată matricea trace-ul și determinantul, da? Obțin o relație între A pătrat, A și eventual o constantă înmulțită cu matricea unitate. Da? Adică obțin direct, practic, o formulă pentru A pătrat. Acum, haideți să revenim la matricea noastră. Dacă ar fi să-i calculăm trace-ul respectiv determinantul, avem trace-ul A este 3 plus minus 2, adică 1 și determinantul său este 3 ori minus 2 minus 6 minus minus 6 plus 6, adică ne dă 0. Da? Și înlocuind aceste două valori în identitatea dată de teorema Cayley-Hamilton, ce obținem? A pătrat minus 1 ori A, adică minus A. Determinantul este 0, da? Și ultimul termen devine matricea unitate egal cu matricea unitate. Trecem chestia asta dincolo. Atunci se obține practic același lucru ca la prima metodă, că A pătrat este egal cu A. Și asta reținem. Bun.
Voi aveți de ales. Dacă vă este mai simplu să calculați A pătrat cu metoda clasică, puteți să o faceți. Dacă nu, puteți să vedeți la fel de simplu. Se poate calcula folosind cheile Hamilton. Acum vine o întrebare. Bun, când fac cu asta și când fac cu asta? Păi ce îmi dă metoda a doua? O relație între A pătrat și A. Dacă am nevoie de o relație între A pătrat și A, ar fi indicat să mă apuc să fac așa. Da? Aici relația respectivă este evidentă și făcând cu înmulțirea normală. Nu? Dar poate, în partea dreaptă, nu se obține doar A, se obține, nu știu, 3 ori A minus 2 ori identitate. Poate nu mă prind acea relație. Teorema Cayley-Hamilton practic îmi dă direct relația fără să mai vizualizez cum arată rezultatul obținut înmulțind A pătrat clasic. Da? Logic, în situații când e mai simplu să fac cu A pătrat clasic, să-l calculez pe A pătrat clasic, sunt situații când poate mă ajută să calculez acest produs folosind teorema Cayley-Hamilton. Bun. Hai să... Până aici, ok? Deci am obținut că A pătrat ar fi matricea A. Acum, dacă ne uităm din nou la produsul respectiv care este dat în enunț, acum să iau culegerea, încă o dată avem I2 plus A pe lângă I2 plus A ar veni I2 plus, ne uităm, A plus 2A, adică ar veni 3A și ar veni A ori A pătrat, dar am văzut că A ori A pătrat este tot A. Deci, practic, înmulțirea I2 plus A pe lângă I2 plus 2 ori A, îi I2 plus ceva ori A. Cât o fi, deocamdată nu ne interesează. Da? Acest I2 plus un număr natural ori A se înmulțește din nou cu I2 plus 3 ori A. Și asta îmi pune iar o întrebare. Păi, practic, constat că fiecare termen din paranteză, după ce înmulțesc cel puțin primele două matrice, este tot de forma I2 plus ceva ori A. Și atunci mă întreb, dacă înmulțesc I2 plus, hai zic, M ori A, cu I2 plus un N ori A, îmi dă de aceeași formă. Da? Deci ar fi, iarăși, hai să zic, un nou pas care poate mă ajută. Hai să zic, pasul 2. Să încerc să fac următorul calcul. Hai să fac o notație. Mai întâi, vreau să calculez A de M ori A de N. Să văd ce formă are chestia asta. Unde A de M este chiar termenul din produsul care este dat în enunț. Adică I2 plus M ori A. Evident, M-ul este număr natural nenul pentru notație. Și dacă ar fi să calculez aici, ca să nu mai scriem din nou, deci ăsta e număr natural nenul, că pentru 0 nu ne interesează. Ăsta la fel este număr natural nenul. Da. Și îmi pun problema ce se obține aici. Având în vedere că deja știu cine este aurea, da? Vedeți, ambele matrice depind de A și am calculat deja A pătratul, care este tot A, nu are sens să mă apuc să înlocuiesc. Adică să spun efectiv cine este I2, să spun cine este A și să calculez. Da? Am deja relații. Bun. Hai să luăm acel calcul. Și avem A de M ori A de N. Este înlocuiesc folosind notația făcută. I2 plus M ori A. Pe lângă I2 plus N ori A. Și hai să încercăm să facem un pic direct. I2 ori I2 dă I2. Plus. Și acum. I2 ori NA. MA ori I2. E același lucru. Și M ori A ori N ori A vine M ori N ori A pătrat. Dar am văzut din pasul întâi că A pătrat este tot A. Deci practic va fi, hai să așa, M-ul de aici plus N-ul care se obține înmulțirea lui 2 cu N ori A și plus M ori N.
Da? În mod normal ar fi A pătrat, da? Dar am văzut că A pătrat e A, deci atunci pot să spun totul ori A. Și observ că făcând ADM ori ADN, este tot un A de ceva. Acel ceva este chestia asta. Numai că la prima vedere pare urâtă. Trebuie să am în vedere că în enunț se cere trace unui produs. Deci eu trebuie să, practic, să calculez cumva inductiv, să mă prinde formulă. Atunci, dacă aș lăsa așa această expresie, nu știu dacă mă ajută din prima. Atunci, ca să nu scriu toată expresia asta din nou, mă leg doar de acest termen. Ce ați face voi? Hai să încercăm să-l scriem altfel. Păi, am aici M, aici am M-uri N. Ce pot să fac? Să dăm factor comun. Bun. Deci vine M pe lângă. Deci rămâne N, îl scriu pe ăsta primul, plus 1. Da? Deci am obținut cumplând M-ul de aici cu M-ul N de aici. Bun. Ce mai rămâne? Păi rămas N-ul. Și am constatat că aici am N plus 1. Eu n-am N plus 1, am doar N. Dacă îmi trebuie un termen în plus, într-o sumă, păi sumă până la urmă, îl adaug. Dacă adaug, logic trebuie să-l și da. Da. Atunci, expresia devine, dacă îl dați pe N plus 1 factor comun, hai să pun aici în paranteză să se vadă, deci paranteza nu are niciun sens. Îl dau pe N plus 1 factor comun, am plecat cu M, hai să privesc lucrurile un pic invers, adică o să aveți M plus 1 pe lângă N plus 1 și minus acest 1. Deci care e concluzia? Păi, dacă vreau să calculez ADM ori ADN, se obține A de M plus 1 pe lângă N plus 1 minus 1. Acum trecem la următorul pas în care efectiv rezolvăm problema. Nu și 2, pentru că A de M notează I2 plus ceva ori A. Da? Deci tu practic I2 ăsta îl folosești pentru notație. Da? Ok? Restul. Bun. Care era macea? Hai să scriu fără 3 deocamdată și după aia revin la 3. Deci vreau doar să calculez acel produs. Deci noi avem așa. I2 plus A pe lângă I2 plus 2 ori A. Hai să pun puncte, puncte. Pe lângă I2 plus 2018A. Gândiți și voi logic, în loc de 2018 poate să fie orice număr. Natural, suntem în 2026, poate să fie 2026. Bun. Păi, pe baza notației făcute, aici, la pasul anterior, ce este I2 plus A? Folosim notația aia. A de 1, perfect. Deci, paranteza asta este A de 1. Ori, asta altă? A de 2. Haideți să mai scriu, ca să vă ajute un pic mai simplu la vizualizare, să scriu și următorul termen din produs. Chiar dacă prima dată nu l-am scris. Aici, punând puncte, puncte, până la urmă pot să scriu câți termeni vreau. Da. Deci la vine ori A de 3, ori puncte, puncte, A de 2018. Perfect. Bun. Păi, uităm la pasul anterior. A de 1 ori A de 2. Hai să vedem ce se întâmplă. Primului număr natural de aici îi se adaugă 1, adică crește cu o unitate. La fel și al doilea, dar rezultatului îi se scade 1.
Atunci, A de 1 ori A de 2 va fi A de, în loc de 1, creștem cu unitate, vine 2 ori, în loc de 2, creștem cu unitate, ori 3, minus 1. Da? Ori A de 3, scriu și pe ăsta ca să-l putem vedea. Ori, la fel, puncte, puncte, A de 2018. Acum, ce vă sfătuiesc? Când aveți de calculat chestii care, știu, sunt valabile sau ar trebui să fie valabile cu N, nu neapărat cu 2018 sau cu 2026, să nu faceți calculele. Adică să nu vă apucați să spuneți că 2 ori 3 minus 1 e 5. Că nu vă ajută. Noi trebuie să ne dăm seama de relații. Atunci, unde sunt chestii care la prima vedere par inductive, da, las așa calculele, nu le fac explicit, pentru că s-ar putea să nu mă ajute. Adică să calculez o chestie super simplă, numai că acel calcul să-mi pună probleme. Egal. Hai să facem următorul produs. Până ne prinde. Deci tot înmulțim până ne prinde. Păi, ăsta de aici joacă rolul lui M din formulă, de la pas anterior. Deci, practic, ce face M-ul? Crește cu o unitate și acum vă uitați la ce a fost bun acel minus 1. A fost minus 1, crește cu o unitate, deci vom obține A de cât? 2 ori 3. Da? Deci vă gândiți că ăsta este 2 ori 3, că a fost 2 ori 3 minus 1 plus 1. Care se înmulțește următorul care apare, crescându-l cu o unitate. Adică în loc de 3 punem 4 ori puncte, puncte, și minus 1. Da? Avem și acest minus 1. Ori puncte, puncte, A de 2018. Și acum, haideți să ne dăm seama de formulă ca să nu mai calculăm. Hai să ne uităm, am făcut până aici. Deci, calcul explicit l-am făcut până la A de 3. Vedem ce s-a obținut. Păi am obținut A de 2 ori 3 ori 4. Deci, practic, acest număr a crescut cu o unitate și se scade 1. Așa, dacă mergem până la 2018, ce o să fie? A de 2 ori 3 ori puncte, puncte. Cât? Cine mă ajută? Deci când am mers până la 3, aici a fost până la 4. 2019, da? Au crescut cu o unitate și trebuie să-l scădem și pe acest 1. Da? Deci ne practic minus 1. Cât e 2 ori 3 ori puncte, puncte, 2019? 2019 factorial, da? Lipsește 1. Da? O chestie egal cu 1 ori acea chestie, nu? Deci, practic, voi obține A de 2019 factorial minus 1. Deci am calculat produsul care intervine în expresia a cărei trace mi se cere. Bun. Vă rog, o să-mi dictați voi formula de aici, că o să avem nevoie de ea. Deci, avem de calculat până la urmă trace. Deci rezultă trace de cât era A? Spuneți, vă rog, 2019 factorial și minus 1, parcă, nu? Abia acum trebuie să calculez această matrice. Adică sau acum este indicat să calculez. Deci, practic, va fi trace-ul
A de M, aduce aminte, era I2-ul, plus acest număr natural, ori matricea A. Care-i 3? Voi înlocui. I2 este matricea, hai să scriu așa, 1, plus, o să vină chestia asta, o să încerc să scriu direct, plus 2019 factorial minus 1. Și acum, aici se mulțește cu elementul de pe linia 1, coloana 1 al matricei A. Da? Care era egal cu 3. Acum, noi vrem să și optimizăm cumva ceea ce facem. Mă uit, ce îmi cere trace-ul? Dacă îmi cere trace-ul, contează cine este elementul de pe linia 1, coloana 2? Nu. Atunci n-am de ce să-l mai calculez. Aici e cât o fi. Să fie sănătos. Nu o să intervină în calculul trace. La fel, nici ăsta. Nu sunt neapărat egale, pun de două ori semnul întrebării. În schimb, aici mă interesează. Iarăși va fi 1 de la I2. Deci voi vă gândiți că aveți 1, 0, 0, 1 plus chestia asta ori matricea. Și mă interesează doar 3, deci practic mă interesează elementul de pe linia 1, coloana 1, respectiv elementul de pe linia 2, coloana 2. Deci voi avea 1 plus același număr, 2019 factorial, minus 1, totul ori, uităm la matricea A și este minus 2. Deci 3-ul respectiv minus 2 sunt elementele obținute de la matricea A. Acum putem să și calculăm direct. Practic se adaugă elementele de pe diagonala principală. Constat că aici am un termen. Același termen apare și aici. Practic am 3 ori. Hai să presupun că este să notez în cap ca să nu mai scriu cu A. Deci avem 3 ori A plus minus 2 ori A. Deci vine 3A minus 2A, adică A. Adică, hai să adaug și A, vine 2 plus 2019 factorial minus 1. Adică se obține 2019 factorial plus 1. Acum căutăm răspunsul, să vedem dacă se află ceva sub forma respectivă. Și observați că răspunsul corect este F-ul. Da, doar că e dat pe dos. În sensul că e 1 plus 2019 factorial. Bun. Deci, concluzie. Pentru a calcula trace-ul unei matrice, trebuie să știm elementele de pe diagonala principală ale acelei matrice. Da? Să le calculăm cumva în situația în care matricea este sub formă de produs, cum avem de acolo. Pur și simplu trebuie să ne prindem de regula acelui produs, că altfel nu prea putem să facem. Înțeles? Întrebări? Bun, atunci trecem mai departe. Haideți să facem. Acum, vreau ca aceeași idee, adică să se calculeze A la puterea N, chiar dacă aici nu aveam nevoie de A la N, dar era sub formă de produs. Și să vă explic o altă metodă. Hai să încercăm să facem, de exemplu, problema, asta nu mi-aduc aminte să o făcut anii trecuți, al 186, deși nu e foarte complicată, dar iarăși e o problemă care, sau a cărei metodă de rezolvare apare la mai multe probleme, și atunci, refăcând-o pe asta, aș prefera să o facem în continuare. Deci avem o matrice A, ale cărei elemente se notează cu A și J.
I și J sunt numere de la 1 la 3. Adică, practic, avem o matrice de 3 pe 3 și cunoaștem expresia acestor elemente. Și anume, minus 1 la puterea I plus J dacă I este egal cu J, zero dacă I este mai mare decât J și minus 1 la puterea I plus J dacă I este mai mic decât J. Se cere să se calculeze A la puterea N. Nu mai scriem, evident, este număr natural nenul. Doar că această matrice să fie exprimată, adică nu trebuie să o calculăm efectiv, ci să o exprimăm în funcție de o altă matrice B, care este A minus I3. Ce trebuie să facem prima dată? Spuneți voi. Ce ar trebui să facem? Păi să calculăm A1. Da, matricea nu este dată. Bun. Hai să încercăm să o scriem direct și dacă avem nevoie de alte calcule, practic o să le luăm separat. Da? Să apară așa. Păi, odată I egal cu J. Ce înseamnă? Care sunt elementele matricei A sau unde se află acele elemente, mai corect, care au proprietatea că cei doi indici sunt egali. Diagonala principală. Perfect. Deci, practic, dacă I egal cu J, aici vine I plus I, minus 1 la 2I, I-ul e număr natural, nu contează că e 1, 2 sau 3. Practic avem minus 1 la o putere pară, care tot timpul este 1. Da? Deci, practic, din prima relație, ce pot să scriu aici? 1 pe diagonala principală. Perfect. 1. Ne uităm la relația 2. I mai mare ca J. Care sunt elementele matricei care au proprietatea că primul indice îl depășește pe al doilea? Deasupra? Sub. Uite, dacă tu uiți, de exemplu, ăsta. Ăsta e elementul de pe linia 2, coloana 1, da? Linia linii, coloane. Da? Înseamnă că aici punem 0, aici punem 0, aici punem 0. Adică toate elementele de sub diagonala principală sunt toate 0. Bun? Mai rămân de calculat cele de deasupra diagonale principale. Hai să încercăm să... Poftim? Aici? Scuze. Combinări de... Am copiat doar jumătate. Să-mi spuneți dacă vedeți că mai sunt neatent și... Bun. Hai să calculăm direct. Deci aici avem de calculat elementul de pe linia 1, coloana 2. Avem 1 mai mic ca 2. Da? Bun. Minus 1 la a treia. Da? Minus 1 la putere impară e minus 1. Deci, fără problemă aici a fost să pun un minus prima dată. Ori combinări de 2 luate câte 1. Dar să nu mă apuc să calculez separat. Și să repetăm un pic și combinatorică. Știi combinări de n luate câte 1 în general. Logic n este număr natural și mai mare sau egal decât 1. Direct. N. Fac o paranteză. Poate să-mi explice cineva dintre voi că, virgulă, combinări de luate câte 1 este n
fără să calculăm combinările sau numărul combinărilor. De ce scriu aici n fără să, nu știu, am uitat formula combinărilor. Nu mai știu dacă trebuie să împart cu factorial, cu k factorial n minus k factorial. Efectiv, uit formula combinărilor și cu toate astea pot să scriu aici peste n fără să știu acea formulă. Mi-a explicat careva? Așa, perfect. Ce înseamnă combinările? Dacă vă gândiți pe caz general, combinări de nu atât câte k. Da? Am o mulțime cu n elemente și din cele n elemente îmi iau k elemente. Deci combinări de nu atât câte k. Bun. În ce sens iau k elemente? Păi, în primul rând, nu repet elemente. Adică, de exemplu, dacă aș avea elementele 1, 2, 3, nu o să zic 1, 1. Da? Tot timpul elementele trebuie să fie diferite și să nu conteze ordinea când vorba de combinare. Adică ca și combinare, combinarea de ghilimele 1, 2 e tot una cu combinarea 2, 1. Da? Și nu număr de 2 ori. Da? Deci, practic, combinări de luate câte k, ce a spus colegul vostru perfect, înseamnă numărul submulțimilor cu k elemente ale unei mulțimi cu n elemente. Și chestia asta mă ajută la probleme de combinatorii. Da? La acele probleme nu e importantă neapărat formula, ci ce înseamnă combinări, ce înseamnă aranjamente, eventual să înțelegeți acele concepte. Bun. Deci, în cazul nostru, combinări de n luate câte 1 înseamnă câte submulțimi cu un singur element am pentru o mulțime cu n elemente. Dacă am o mulțime cu n elemente și mă interesează câte submulțimi cu un singur element am, câte sunt? N. Iau fiecare element. Da? Dar fără să mai lucrez în formulă. Deci atunci aici vine minus, revenim, combinări de 2 luate câte 1, deci va fi minus 2. Hai să scriem pe asta pe linie. Acest element se află pe linia 1, coloana 3. Da? Minus 1 la 1 cu 3, minus 1 la putere pară, minus 1 la 4 e 1. Deci, practic, nu mai punem nimic în față. Combinări de cât vine? J-ul e 3, I-ul e 1. Da? Se aplică aceeași formulă, vine 3, dar fără acel minus în față. Bun, și în sfârșit, elementul de pe linia 2, coloana 3, practic avem 2 mai mic decât 3, minus 1 la 2 plus 3, minus 1 la puterea 5, care din nou este putere impară, deci va fi un minus în față. Și voi avea combinări de 3 luate câte 2. Combinări de 3 luate câte 2, tot una cu combinări de 3 luate câte 1. Da, combinările sunt, să spun așa, simetrice față de extremități. Da. Atunci voi avea minus 3. Bun. Și în felul ăsta am scris cine este matricea A. Acum, vreau pentru această matrice să calculez puterea n. Din nou, am două variante. Să calculez A pătrat, A la 3-a și să sper. Cum e cu speranța? Moare ultima, dar moare. Nu? Deci s-ar putea să sper degeaba. Atunci, hai să vedem cum putem aborda această problemă, chiar dacă n-am în considerare că mi se dă o matrice B. În primul rând, pentru A la 2-a, nu mai pot să fac cu Cayley-Hamilton la fel cum am făcut la problema precedentă. Motivul? Matricea nu este de 2 pe 2. Ce am zis? Cayley-Hamilton se poate aplica simplu în situația în care matricea dată era o matrice cu două linii, două coloane. Există Cayley-Hamilton și pentru matrice de 3 pe 3, în general n pe n, doar că nu e foarte simplu. Nu că nu e simplă. Aici e o simplă formulă. Dar e greu de aplicat în caz concret. Adică poate e mai ușor să facem direct. Dar, dacă observ că pe diagonala principală am elementele 1, chiar dacă nu sunt 1, de exemplu o problemă în culegere în care nu am 1, e 1, 2, 3 sau ceva de genul, scot acel 1 de la fiecare element de pe diagonala principală ca să pun în valoare matricea unitară. Și atunci,
o țin cu o sumă între mat și unitate. Motivul, vedeți că aveți 1 aici. O să o scriu direct. Deci, practic, I3 plus ce rămâne? Păi ce rămâne? 1 l-am pus deja la mat și unitate, deci aici va avea 0. Minus 2, 3, 0. Iarăși 1 l-am luat la mat și unitate, vine 0. Minus 3 și aici toate vor fi 0. Deci, pe baza notației făcute chiar în enunț, cine e matricea asta? Chiar matricea B. Da? Uitați-vă, BU în enunț se spune că e A minus I3. Păi dacă eu pe A l-am scris ca I3 plus ceva, înseamnă că acel ceva logic este matricea B. Deci asta de aici este chiar BU. Deci, acum mi se cere A la puterea N. Având în vedere că A-ul l-am scris un pic altfel, și anume I3 plus un B, trebuie să calculez chestia asta la puterea N. Asta se cere. Bun. Lasă și scrieți. În regulă? Bun. Acum vă întreb. Fac o paranteză. Am A și B numere reale. Cât este A plus B totul la N? Dar repet, A și B sunt numere reale. Este binomul. Hai să ne readucem aminte. Din câte știu eu de pe la colegi, cum am mai făcut, când vedeți binomul lui Newton, scrie dita mai cărnațul. Scuzați expresia. Crăciunul a cam trecut. Deci, dacă vreau să scriu o înșiruire mare, vă puneți problema că s-ar putea să nu vă ajute foarte mult. Și ar fi indicat să folosiți scriere prescurtată. Asta e simbolul de la sumă. La sumă după capa de la... Cine ajută? 0 la N. Combinări de luate câte capa. A la puterea N minus capa. Ori B la puterea capa. Da, repet. A și B sunt numere reale. Le-au reale. Ăsta e binomul. O întrebare pentru cei din sală, evident. Dacă puneam A la capa ori B la N minus capa, ar fi fost greșit? Nu, pentru că A plus B e tot una cu B plus A și combinări de noapte câte kappa e combinări de noapte câte N minus K. Da? Deci ar fi fost același lucru, ar fi fost greșit dacă puneam pe dos. Bun. Asta este formula dată de binomul lui Newton în cazul în care A și B sunt numere reale. Bun. Hai să iau formula asta și să încerc să o scriu desfășurat pentru n egal cu 2, de exemplu. Da. Presupun că nu știu. Vreau să calculez A plus B la 2. Deci un caz super particular. Păi cine ar fi? Deci, repet, nu știu nicio formulă. Acum, ca în clasa, nu știu cum se făceau facerea parentezelor, un număr la pătrat e A plus B pe lângă A plus B. Egal. Păi bine, A ori A pe A pătrat plus AB plus B ori A plus P pătrat. Bun, obținându-se logic formula pe care teoretic și sper că și practic o știți. Adică e A pătrat plus
2AB plus B pătrat. Bun. Spuneți-mi, vă rog, în acest calcul pe care l-am făcut, unde am folosit faptul că A și B sunt numere reale? Sau că sunt numere? Că sunt reale, că sunt complexe, whatever. Unde m-am folosit de faptul că A și B sunt numere? În tot calculul pe care l-am făcut aici. Eu puteam să zic elefantul 1 plus elefantul 2 la fătat. Elefantul 1 ori elefant 1. Spune. La matrici trebuie să specificăm dacă... Hai să lăsăm matrici. Hai să răspundem la întrebare. De ce vrei să ajungi la matrici? Unde am folosit faptul că A și B sunt numere și nu sunt elefanți? A ori B egal B ori A. Perfect. Păi aici. A și B fiind numere, A ori B este egal cu B ori A. Da? Adică AB plus BA e de 2AB. 2 ori A ori B. Dacă ai fost elefant, poate elefantul 1 ori elefantul 2 nu e egal cu elefantul 2 ori elefantul 1. Dacă elefanții sunt matrice, cum avem noi, s-ar face același lucru, da? Numai vă gândiți că A și B sunt matrice. Și atunci am pun problema. Oare formula asta, dată de binomul lui Newton, e valabilă și în caz matricial? Adică am voie să scriu chestia aia adaptată. Ar fi sumă după k de la 0 la n, în combinări de la t câte k, ori a la puterea n minus k, ori b la puterea k. Acum vine întrebarea. E corect ce am spus? Sau ce am scris? Poate v-am prostit. Te rog. A și B comun. În general v-am prostit. Adică, dacă la numere formula a fost adevărată tot timpul și am văzut oarecum mascat de ce, la matrice nu e adevărat. De ce nu e adevărat? Ce a observat colegul perfect? Păi la matrice produsul ce știm despre el? Că nu e comutativ. În general, dacă aveți date două matrice, A ori B nu este tot timpul egal cu B ori A. Deci, dacă aș vrea să fac formula asta, în ipoteza în care A și B ar fi două matrice oarecare, nu e corect. Atunci vine întrebarea. Păi și când e corectă? Poate nu e. În cazul nostru, da, corect e. Dar dacă nu e, e o altă matrice. Când, în general, e valabilă această formulă? Dacă A ori B egal cu B ori A. Adică să se întâmple ce s-a întâmplat la numere. La numere tot timpul A ori B egal cu B ori A, dar la matrice nu. Atunci este valabilă dacă A ori B este egal B ori A. Bun. Mergem mai departe. Noi ce trebuie să calculăm? Acum revenim la problema noastră. Trebuie să calculăm I3 plus B totul la puterea N. Avem voie să aplicăm binomul lui Newton? Da? Pentru că I3 ori B egal cu B ori I3. O să fac egalul ăsta un pic mai mare. Și o să scriu de ce. Atunci va fi sumă după k de la 0 la n din combinări de note câte k. Rolul lui A este luat de I3. Am o întrebare. Care matrice o să o pun la putere n minus k? Sau care ar fi indicat să o scriu la putere n minus k? Pe I3 sau pe B? 3. Da. Deci va fi, hai scriu totul, I3 la puterea n minus k ori B la puterea k. I3 la orice putere I3, mulțită cu orice altă matrice I3. Deci, practic, toată chestia asta este sumă după k de la 0 la n
din combinări de la T câte K, B la K. Bun. Ce facem acum? Încercăm să sperăm. Vedem dacă ne ajută calculele pentru B la K. Scriu din nou cine a fost B-ul, ca să avem în față. Deci B-ul, am ajuns aminte, am scos 1, face o identitate, deci era 0, minus 2, 3, 0, 0, asta era cu minus și este 0. La astfel de probleme, odată, nu încercați cu cheile Hamilton. Formula standard pe care am scris-o anterior la problema precedentă, repet, funcționează în cazul 2 pe 2. Ce fac? Încerc să calculez B la 2, B la 3 și să sper. Deci o să vedeți că speranța nu moare. Deci avem, scriem în paralel, B pătrat este 0. Scriu și matricele din nou să ne fie mai simplu de urmărit. Terminăm problema asta și luăm și pauză după aia. Haideți să facem împreună. 0, 0, 0. Obține 0. Linia 1, coloana 2. 0. Restul să mulțesc din nou cu 0. Rămâne 0. 0. Minus 2 ori minus 3. 6. Următorul va fi 0, deci rămâne acel 6. Și am ne uităm direct, ca să nu mai iau separat. Primele două 0, aici ultimul 0 va fi 0. Aici ultimul 0 va fi 0. Ultimul 0 va fi 0. Deci linia a doua devine toată 0. Și logic, având în vedere că prima linie de aici este 0 și linia asta va fi 0. Ultimul termen ar fi combinări de note cu 0 mulțiplit 3. Da. Da, B la 0, corect. B la puterea 0, prin convenție este 3. Dacă nu o să scriem desfășurat, o să. Da, e perfect observație. Bun. Deci observați că la B la doua, dacă inițial B-ul a avut doar 3 elemente diferite de 0, B la 3 are un singur element diferit de 0. Oare dacă o să calculez B la 3, ce se obține? Nu o să mai scriu, doar ne uităm acum. Deci linia 1, coloana 1. Toată coloana e 0. Logic va avea 0. Coloana 2, linia 2, singurul posibil nenul va fi obținut din 6, de asta se mulțește cu 0, iarăși 0. Și ăsta cu ăsta, iarăși 0. Și restul liniilor sunt 0, deci practic toate sunt 0. Bun. Atunci am cam terminat. Rezultă A la N. Și ce a spus colegul perfect și observat, am avut o sumă. Sumă după N de la K de la 0 la N. În combinări de la T câte K, B la K. Dacă luăm pe K 0, B la puterea 0, este chiar I3-ul. După aceea o să fie plus combinări de la T câte 1, B la puterea 1, adică ori B. Nu ne interesează cât e, pentru că dacă ne aducem aminte de enunț, se spunea să-l aflăm pe A la N în funcție de puterea lui B. Plus combinări de la T câte 2, ori B la 2. Cum am văzut și anterior, combinări de la T câte 1 este N, iar combinări de la T câte 2
Dacă ne aducem aminte formula combinărilor, e n factorial supra 2 factorial ori n minus 2 factorial. N minus 2 factorial de jos se simplifică cu n factorial de sus și rămâne de la următorul încolo. Atunci va fi practic scriu invers, n pe lângă n minus 1 pe 2. Căutăm rezultatul, să sperăm că o să-l găsim. Ne uităm că din prima pare că nu e mișcare. Numai nu ne pierdem. Ne uităm un pic mai atenți. Avem la C n pătrat minus n pe 2, n pătrat minus n pe 2. Ori b pătrat, n ori b plus i3. Deci, altfel spus, răspunsul corect este C-ul. Facem o pauză acum? Facem pauză? Hai să facem la 11 jumate. Nu spune că la 11 jumate este. Da, am uitat de anul trecut. Bun. Acum, pe aceeași idee cu puteri, o să încerc să fac o problemă un pic mai grea. Este, cred, anul trecut introdusă nou în culegere și anume AL 195. Și o problemă în care, de regulă, dacă nu sunt atent la anumite detalii, risc să fac greșeli destul de frecvente în rezolvare. Și anume, am o matrice A matricea este de 2 pe 2. Am și o mulțime care se închează cu un rond în enunț. Și anume, este mulțimea tuturor matricilor pătratice de ordinul 2, cu elemente reale. Cu proprietatea că x pătrat este A. Și se cere să se calculeze următorul produs P. Se folosește simbolul de la produs, IP-ul. Produsul este după toate matricile X din M, din X. Acum, fac această problemă, repet, aici trebuie să-mi pun câteva întrebări. Am de calculat un produs. Da? Bun. Cum ar trebui să înțeleg acest produs? Păi, prima dată trebuie să văd care sunt elementele mulțimii M. Da? Mulțimea M este o mulțime ale cărei elemente sunt matrici. Bun. Acum vine o primă întrebare. Haideți să presupun că M ar avea două elemente. Presupunem. Nu știu dacă are două, trei, câte ori avea, vedem. Dar haideți să presupunem că M are două elemente. De exemplu, matricea X1 și matricea X2. Cum înțeleg acest produs? Cine este produsul P? La prima vedere pare că X1 ori X2. Dar să dau prima vedere. La vederea 2, poate colegul zice că X1 e o matrice și X2 alta și colegul le-a pe dos. La fel de corect. Atunci ar fi X2 ori X1. Și ce știm? Că produsul nu e comutativ. Păi, poate colegul ia X1 ori X2, calculează și dă ceva, colegul ia X2 ori X1 și o să constate că îi dă altceva. Și am făcut corect. Atunci vine o întrebare naturală. Ok, ce ordine au aici? Pentru că, repet, produsul nu este comutativ. Adică eu am găsit matricea X1, am găsit matricea X2, dar dacă X1 ori X2 nu tot una cu X2 ori X1. Atunci, ca să nu fie probleme, ar fi logic
ca matricele care eventual, repet, dacă sunt mai multe, poate să nu fie decât una, sau două, sau câte o fi, dar presupun că sunt mai multe, trebuie să mă asigur că matricele care intervin aici, adică care sunt elementele mulțimii M, verifică relația de comutativitate. Altfel, risc să fac bine și să dau peste un alt rezultat. Dar având în vedere că rezultatul este unic, da? Dacă ne uităm la răspunsul, nu apar mai multe variante, înseamnă că, cu siguranță, elementele care intervin în acest produs trebuie să verifice relația de comutativitate. Adică dacă, de exemplu, ar fi 2, x1 ori x2 trebuie să-mi dea x2 ori x1. Că altfel s-ar putea să obținem rezultate diferite. Adică eu nu știu ce ordine să aleg aici. Da? Dacă n-ar fi acea comutativitate de care vă spuneam, problema nu ar fi corect definită sau corect pusă. Bun. Cum se face? Primul pas, încerc să găsesc elementele matrice, elementele mulțimii M. Dacă scriu relația din nou, hai să soluția. Avem x pătrat egal cu a. Bun. Cine e x-ul? Păi fiind o matrice de 2 pe 2, avem a, b, c, d, de exemplu. Ca și matrice de 2 pe 2, spunând elementele pe linie. Ma cât îți calculez x pătrat? Dacă nu am restricția asupra lui a, b, respectiv c, d, sincer, parcă nu vine să mă apuc să calculez pe x pătrat. Abordarea pe care o să o explic imediat apare la mai multe probleme. Tocmai de-aia am făcut-o pe asta, pentru că e și oarecum mai nouă față de restul. Când aveți ceva de genul, nu e indicat să vă apucați direct cu x pătrat dacă nu aveți restricții asupra elementelor lui x. Pentru că lista celor restricții o să facă în așa fel încât să fie urât calculul respectiv. Nu știu ce aș putea să fac. Logic ar fi să mă folosesc și de o matrice. În cazul nostru, matricea care este dată. Care este, hai să spun așa, metoda generală în cazul ăsta? Să mulțesc această relație cu x, o dată la stânga, o dată la dreapta. Și veți vedea de ce. Deci, hai să mulțesc la prima dată la stânga. Ne uităm la tablă. Dacă mulțesc la stânga, ce se obține? Păi x ori x pătrat, care este x la 3-a, este egal cu x ori a. Dacă aceeași relație o mulțesc la dreapta cu x, spun aici, să fie clar că e mulțire, obținem x pătrat ori x, care e tot x la 3-a, este egal cu a ori x. Concluzie, din astea două, îmi rezultă că a ori x trebuie să fie obligatoriu egal cu x ori a. Adică cumva am schimbat relația x pătrat egal cu a, care presupunea să calculez x pătrat pentru o matrice generală. Acum, dacă ne uităm, matricea x este o matrice de 2 pe 2, deci aș putea să aplic teorema Cayley-Hamilton, că nu prea mă ajută din prima. Da? Cu o relație în care x-ul apare o singură dată în stânga, o singură dată în dreapta și nu mai trebuie să calculez x pătrat, ci x ori o matrice pe care o știu. Atunci, haideți să luăm separat și să calculăm a ori x, respectiv x ori a. Ca să nu ne complicăm inutil la calcule, dacă vă uitați un pic la matricea A, constatați că toate elementele sunt proporționale cu 5. E mai simplu să scot pe 5 în față. Deci vine 5 ori matricea 1, 1, 1, 2 și o mulțesc cu matricea X. Cine e matricea X? Păi e o matrice de 2 pe 2 cu elemente reale. De exemplu, o scriu de forma A, B, C, D. Cam mai mulțim clasic. 5-ul ăsta nu o să mă încurce, las așa. Și avem
Urmăriți, vă rog, și voi calculele. A plus C. După aia, B plus D. A plus 2C, respectiv B plus 2D. Calculăm invers, x-ori. Cinciul de la poate să vină în față și nu are restricții. Iar scriu așa, 5. Scuze. Totul, să nu ne încurcăm. Și vine A plus B. A plus 2B. C plus D. Și C plus 2D. Bun. Ca să am ăștia în față, eu o să șterg acum enunțul. Sănătate. Uite, da? Hai să vedem ce se obține. Scrie aici sus. Metăm asta două. Și avem A plus C trebuie să fie egal cu A plus B. Hai să scriem. Bun. După aia, B plus D trebuie să fie A plus 2B. A plus 2C trebuie să fie C plus D. Și în sfârșit, B plus 2D trebuie să fie C plus 2D. Și vedem ce se poate obține. Sănătate, A cu A se reduc. Deci, practic, din prima se obține că B trebuie să fie egal cu C. Hai să încadrăm. Același lucru se obține din ultima. Nu o să mai scriu. Deci se observă că 2D se reduc B egal cu C. Nu mai scriu că e deja scris. Din a doua, vedem ce obținem. De exemplu, să scoatem pe D. D ar fi egal cu 2B, B-ul vine dincolo, A plus B. Haideți să vedem dacă obținem ceva nou aici. C-ul trece dincolo, sau trece dincolo, D egal cu A plus C. Nu mai știu că C-ul egal cu B, deci practic se obține aceeași relație. Bun. Concluzie, deja elementele matricei X au restricții. Da? Și anume, X este egal cu... Observăm că nu avem restricția asupra lui A, deci A-ul număr oarecare. De asemenea apare și B-ul, numai că în loc de C suntem obligați acum să punem B și în loc de D vom scrie A plus B. Unde evident A și B sunt numere reale. Deci, vedeți, matricea X arată un pic altfel, nu cum am zis din prima A, B, C, D. Adică deja elementele au avut anumite restricții. Vă las câteva secunde să copiați și voi de pe tablă. Bun. Acum, ce vă rog? Îmi dictați din nou X-ul.
Era A, B, B parcă și A plus B, nu? Ce trebuie să facem acum? Păi să revenim la relația de la care am plecat. Trebuie ca x pătrat să fie egal cu A. Hai să-l calculăm pe x pătrat. Vă rog să urmăriți și voi calculez, să nu greșim. Deci vine A ori A pătrat plus B pătrat. După aia, ca să încerc să scriu direct, că nu e foarte complicat, o să avem AB plus AB plus B pătrat. Deci AB plus AB plus B pătrat. Deci practic va fi, hai să așa, B pătrat plus 2AB. Sper că nu am greșit la calcul. Deci încă o dată, AB plus BA plus B pătrat pare că e ok. Linia 2, AB plus AB plus B pătrat. Deci practic e același lucru, B pătrat plus 2AB. Și în sfârșit ultimul, iarăși o să încep direct, B pătrat plus, aici A plus B la pătrat, o să fie A pătrat plus 2AB plus B pătrat. Deci practic am A pătrat plus 2AB plus 2B pătrat. Era B pătrat cu B pătrat. Da, bun. Și matricea asta trebuie să fie egală cu matricea A, care a fost 5, 5, 5 și 10. Obținem un sistem și anume A pătrat plus B pătrat, nu? A pătrat plus B pătrat trebuie să fie 5. Haideți să nu scriem toate ecuațiile, că unele probabil că sunt plus. B pătrat ăsta trebuie să-l scriem. B pătrat plus 2AB trebuie să fie tot 5. Logica asta nu mai scriem, e aceeași ca cea precedentă. Și ultima este de mare sens să o scriem. Dacă A pătrat plus B pătrat e 5, uitați aici aveți A pătrat plus B pătrat care e 5, plus B pătrat plus 2AB care e 5. Deci, practic, ultima relație, dacă scriu, e în plus. Dar atunci nu mai scriu. Asta este două. Bun. Aici trebuie să le scot pe A și B, ținând cont de faptul că ele sunt numere reale. Ce o să face voi? Acum, prima dată vă spun ce n-aș face. Evitați să vă apucați la chestii de genul să puneți B pătrat e 5 minus A pătrat și să nu în ultima că obțineți niște ecuații urâte. Da? E indicație și optimizăm lucrurile unde putem. Sau cât putem. Te rog. Din cele două relații rezultă că A pătrat plus B pătrat e B pătrat plus 2AB și de acolo putem să scoatem cât e A în funcție de B. Și atunci ori 0, ori 2B. Adică putem să le scădem direct ce spui tu. Și obținem relații. Da. Asta e una dintre metode care se aplică la sisteme care nu sunt liniare. Da? Deci ăsta e un sistem în care necunoscutele sunt A și B, dar nu sunt sisteme liniare. Atunci, la astfel de sisteme, ori scădem ecuația 1 minus ecuația 2 sau, cum a spus colegul, dacă aici avem 5, aici avem 5, logic ăsta două trebuie să fie egale. Da? Sau, ca să nu mai scriem de 100 de ori, pur și simplu, scad. Hai să vedem cine am avantaje. Să facem prima ecuație minus a doua sau a doua minus prima, cred că e același lucru. Și vine, când scădem, ăștia două se reduc, aici ne dă 0, deci voi obține A pătrat minus 2AB, și ce a spus perfect și colegul, este 0. Una dintre greșelile care cel puțin am văzut foarte frecvent, inclusiv la facultate, aveți tentația, când vedeți, nu știu, chestii de genul, să împărțiți cu numere.
Dacă împart acolo cu A, s-ar putea să facă o mică mare greșeală. Pierd soluții. Când împărțiți cu număr o anumită ecuație, asigurați-vă că numărul ăla cu care împărțiți nu poate să fie 0. Că dacă este 0, pierd soluții. Da? Deci dacă mă apuc aici să împart cu A, automat mi-am pierdut una dintre soluții. Bun, și atunci cum se procedează? Se dă factor comun. Vine A pe lângă A minus 2B, care este 0, echivalent A egal cu 0, ce vă spuneam? Sau, scriu așa, scriu direct A egal cu 2B. Deci, practic, am două cazuri. Cazul 1. A egal cu 0. Hai să le iau pe ăsta, poate e mai simplu. Acum, ca și observație, să nu vă opriți aici. Pentru că, gândiți-vă, ecuația asta, practic aveți un sistem cu două ecuații. Scăzându-le, practic eu am doar o incluziune între mulțimile sistemului și rezultatele pe care le-am obținut aici. O mulțimea rezultatelor corect pe care le-am obținut. Da? Făcând această diferență, practic corect aici este să pun rezultă. Dar invers, nu știu dacă e adevărat. Și vă dau un exemplu. Dacă diferența e 0, nu înseamnă că ăsta 2 neapărat 5. Dau un exemplu. A egal cu 1, B egal cu 1. Păi de aici rezultă că A egal cu B. Dar dacă A egal cu B, n-am nevoie să știu că A și B sunt 1. O să fie 100. Diferența tot 0 este. Da? Deci aici nu ar fi fost corect să fi pus echivalent. Da? Dacă am, să zic, F egal cu 5 și G egal cu 5, îmi rezultă că F egal cu G. Dar nu mă rezultă că F egal cu G egal cu 5 dacă iau invers. Bun. De aia trebuie să verific acum. Atunci când înlocuiesc, nu mai înlocuiesc aici. Cu asta am terminat. Revin la sistemul la care am plecat. Deci A egal cu 0. Pe dacă A egal cu 0 se obține B pătrat egal cu 5. Și observ că la ambele se obține B pătrat egal cu 5, nu le repet. Ceea ce este echivalent B egal cu minus plus radical din 5. Știu cine este X-ul. Hai să notez cu indici. X1 va fi 0. Hai să le iau prima dată cu plus. Radical din 5. Radical din 5. Era BB. Și aici era A plus B. A e 0 la 5. Practic va fi tot radical din 5. De asemenea am și un X2. Și ca să nu mai scriu, teoretic ce ar trebui să pun? În loc de radical din 5 să-l pun pe minus radical din 5. Practic aș avea 0, minus radical din 5, minus radical din 5, minus radical din 5. Păi dar pot să scot minusul ăla în față. De fapt constat că X2 este de fapt minus X1. Bun. Am terminat acest caz. O să șterg acolo. Ca să am în față. Și cazul 2. Avem că A este 2B. Ne oprim aici. Hai să mă opresc direct. Deci vine A pătrat, adică 4B pătrat. 4B pătrat plus B pătrat e 5B pătrat egal cu 5. Adică B pătrat egal cu 1. De unde rezultă că B egal cu minus plus 1. Atenți să nu puneți doar că B egal cu 1. În timp când aveți ceva la pătrat, sunt două soluții reale, dacă există astfel de soluții reale. Ok.
Dacă B, acum le iau pe rând, dacă B e 1, rezultă că A e 2, iar dacă B e minus 1, A va fi minus 2 și obținem. Haideți să ne legăm și de ultima, de asta nu m-am legat. Însă obține același lucru, că s-ar putea să nu. Atunci A e 2B, B pătrat plus 4B pătrat e 5, practic e aceeași ecuație și aici, deci nu mai trebuie să scriem nimic în plus. Concluzia, hai să notez cu X3. X3 era A, adică 2, B e 1, B e 1 și A plus B care e 3. Da? Deci a fost A, B, B, A plus B și X4 pe aceeași idee ca dincolo, toate sunt cu minus, deci practic X4 este minus X3. Bun. Și acum exact ce v-am spus la început. Cine-i P-ul? Păi, eu am început cu cazul A egal cu 0. Da, nu era absolut nimic greșit dacă începeam cu acest caz. Și obțineam, poate notam acolo, x1 egal cu asta, x2 minus x1, asta a fost x3, asta minus x3. Făcând așa, am tentația să spun că P este x1 ori x2 ori x3 ori x4. Și era P-ul? Produsul soluțiilor ecuației matriciale x pătrat egal cu A. Am 4 soluții. Da? Bun, dar cine spune că x1 ori x3, de exemplu, este egal cu x3 ori x1? Că dacă luam cazul invers, ziceam că x3 ori x4 ori x1 ori x2. Da? Și repet, produsul matricial nu este comutativ. Atunci, ca să nu am mai multe variante de răspuns și logic, n-ar trebui să am și, în primul rând, ca problema să fie corect definită, trebuie să mă asigur că x1 ori x3 este egal cu x3 ori x1. De ce doar pentru astea două? Păi, x1 ori x2 e egal cu x2 ori x1. Uitați-vă că x2 de fapt e minus x1. Da? Deci pentru astea două, x1, x2 egal cu x2, x1. Pentru astea două, x3 ori x4 egal cu x4 ori x3. Deci singurul produs care s-ar putea să-mi pună probleme este x1 cu x3. Unde să mă șterg? Șterg aici. Și cu asta șterg imediat. Deci, x1 ori x3. Hai să verificăm. Dacă x1 ori x3 egal cu x3 ori x1. Acum, ca să nu mai pierdem vremea, hai să nu uităm doar vizual. Ca să facem x1 ori x3. Bine. 0. Radical din 5. Da, doar vizual, nu mai scriu. După aia, 0. 3 radical din 5. Deci, țin minte, radical din 5, 3 radical din 5 pe prima linie. După aia, 2 radical din 5 cu radical din 5 e 3 radical din 5 și practic am radical din 5, 3 radical din 5, 3 radical din 5 și ăsta e 4 radical din 5, că era suma lor. Dacă fac pe dos, aș avea 2 ori 0 e 0 plus 1 radical din 5 radical din 5 fix, să pus dincolo. După aia 2 o radical din 5 plus 1 radical din 5, 3 radical din 5 exact că a fost dincolo. Și probabil că iasă și celelalte. 1 cu 2, 3 radical din 5 și 1 cu 3, 4 radical din 5 e corect. Deci, într-adevăr, chestia asta e verificată și atunci nu contează ordinea pe care o iau în mulțirea respectivă. Deci, în situația asta am voie abia acum
am voie să scriu cine e P1. Deci este X1 ori X2, dar se observă că X2 este minus X1 ori X3 ori minus X3. Dacă aș fi luat cazurile invers, la fel ar fi fost corect, tocmai din motivul că X1 ori X3 este egal cu X3 ori X1. Deci nu contează ordinea pe care o iau aici. Bun. Și acum am două variante. Să mă apuc să le iau pe rând sau să observ. Minus ori minus e plus. X1 ori X1 e X1 pătrat ori X3 pătrat. Ce fac acum? Mă apuc să-l calculez pe X1 pătrat? Teoretic pot. Practic, de ce nu vreau să-l calculez? Pentru că X1 și X3 erau soluțiile ecuației X pătrat egal cu A. Deci nu mai am ce să calculez. Înseamnă că ăsta e A, ăsta e A, practic vine A pătrat. Acum am nevoie de A. Nu am niciun de pe tablă. Scot un 5 în față ca să nu mai spun 100 de ori. Deci la 5 de la una, 5 de la celălalt A, deci practic voi avea 5 la 2 ori 1, 1, 1, 2 ori 1, 1, 1, 2. Aceste 5 pătrat lângă 1 cu 1, 2, 1 cu 2, 3, 1 cu 2, 3, 1 cu 4, 5. Să sperăm că n-am greșit. Mai partea de rugă. 5 pătrat, 2, 3, 3, 5. Ruga s-a adeverit și obținem E-ul. Această problemă se poate schimba foarte simplu. Se observă, de exemplu, dacă uitați la relația x pătrat egal cu a, că dacă x ar fi în m, da? Și minus x e tot în m. X pătrat egal cu a. Păi dacă am un x și minus x e tot acolo. Minus x totul la pătrat egal cu x pătrat. Da? Dar se poate lua un exemplu în așa fel încât să mă întreb x1 ori x2 egal cu x2 ori x1. Asta ar putea să nu fie. Atunci ar trebui să fac mici modificări. Se poate arăta, poate puteți arătați în general că dacă x1 și x2 sunt din m și x1 ori x2 este din m. Dacă se poate arăta chestia, atunci am terminat. Indiferent ce rezultat iau, tot e ok. Dar dacă nu se poate arăta că x1 ori x2 egal cu x2 ori x1 în ipoteza în care x1 și x2 sunt din m, hai să presupunem că nu se poate arăta, se poate face o mică modificare și visea la rezultat. Există mai multe variante. Da? Când vor exista mai multe variante? Păi dacă x1 ori x3 nu este egal cu x3 ori x1. Și în situația respectivă, P-ul nu este unic definit de relația dată de enunț. Înțeles? Suntem la jumate, facem pauză, 10 minute. Am dat eu pe... Am dat ce dragul mă acum. Am văzut că merge, avea scrie destul de... Avea 0. Păi dacă merge, lasă că... Știi că se tot ce merge, lasă meargă, când se oprește ție. Atunci să pun asta. Am pus un pic cu lemnul să
Și trebuia să șeruiască, dar nu știu, nu merg share content, nu? Să șeruiască ce scrie pe tablă, să pară sus. Nu mai. Ce nu vedeau sus? Nu, ei văd doar îi filmați ei. Ei trebuiau să vadă ce scrie pe tablă. Să vedea. Ecranul ăla apare la camera video și să apare pe tablă mare. Bă, dar să vedeau. Fie Să să vedea camera video dacă se proiectă acolo. pe tablă ce scria. Nu? Deci vă vedeați aici acum. Nu, să nu uitați în sus, mă, să vă uitați acolo. Așa era ideal, știi, să scrie, nu se vadă. Știți unde se face data viitoare? Vreo 2-3 săptămâni tot aici, pentru că în sala respectivă s-o spart totul. Când D1 s-o spart tot peretele, tocmai ca să spun o chestie de aia. Era perete de la fals, de aia ieri au lucrat oamenii până la 7 ca să pună prostia aia. 7 seara. Să lăsăm pe wireless sau pun din asta. Oare. Am pus și ăla, dacă cumva nu mai merge, intri pe conference. Bine. Ah, ok. Conference, parcă, Mhm. radio range. Mhm. Dacă cumva se oprești, da. Mai nu cumpără. Cât începe acum la fix? Cum e pauza? Mhm. Nu? Sau Depinde de cât. Da. Am spus 10 minute acum. 15, da. Deci aveam curs sau am curs și D1 și în 117. De săptămâna viitoare încolo. Nu se O să eu trimis că e online. Deci eu nu mai suport online, frate. După aia au trimis că în loc de D1 e jos. N110, ceva de dar în loc de 117, cred că nu trebuie să spargă, nu? de tot, dar nu sunt 117. care nu mai au table, că eu am 117, dar acolo e perete de asta sau e tot de la de Igips, nu știi? Că dacă și acolo sparg. nu știu, dar sunt 4 care cu aici. În D1 până sparg, adică, nu știu, că zicea Liviu, că Dani, că tot peretele trebuie să ori îl sparg, ori pun și dar de cad de ăsta de fier ca să poată să pună, știi, fiind de rigips, nu stă greutatea alea. Da, știu cum se spune să fac. Bine, peretele exterior nu e de rigid, dar până la rigid mai ies, nu știu, 60 de centimetri. Da, și dai de mult și o bola mort. Pică ecran. Cum mai fost unde au pus un rac și au picat zilul cu tot cu rac? Nu au picat rac. Racul ăsta de rețea, știi? L-au pus pe un zid și au picat zidul. Racul tot cu rac. Dacă se uita un sus, dar la ce dacă se uita un sus? La ei. Că mă vedeam și eu și am mutat acolo. M-am enervat, m-am mutat în colț ca că nu mă văd. Când mai făceam online pe Zoom, să știi că e super greu să nu te vezi. Dar nu știu ce am dat, nu știu ce setări erau care nu mă vedeam pe mine. Da. Și era super greu să nu mă văd. Adică, la cât e până la 1 fără 10? Unul la unul. Stare și nu știu dacă o să tac guma, că dincolo am făcut, dar am umblat în el. Dar nu. Am să m-am să învățat, fie, da? să șteargă cu ăsta, dar ăsta cred că doar și aici scrie și aici. Dar dincolo am setat, dar mă rog, am dat un reset. Că acolo intra pe Teams și nu aveam cont, nu era plătit Teams-ul și trebuie să înceapă lung cursul și doar, nu le trebuie, doar să scrie pe tablă și La astăzi la calculatoare,
Am făcut de vreo 2 ori online și mă pun dracu să fac niște setări pe acolo, să fiu mai șmecher. Bă, n-am mai știut să scriu. Mă pun, găseam efectiv creionul, gata. Azi pauză. Am enervat și am gata. Față în față. Seara că o dat drumul, că asta e o viteză bună. Și să nu fie pe capul ceva probleme, cum a fost într-o sâmbătă pe iară, mergea cu nume deloc, picat tot net. Și am pus pe access point-ul ăla, dar acum că pică netul, tot, că trebuie și aici să mă duc jos la, nu, la etajul 1 la switch, să conectez de pe routerul ăsta tot switch-ul ăla. Așa unde, acum aici n-am un switch mix. Bă, puteam să mergeam super încet pentru că scriam și după aia apărea, știi? Da. Dar după au fost ok, părea că e destul de stabil. Da. Nu știu, mie, dacă dai un speaker și pe ăsta, pe laptop, Da, dar nu știu cum se vedea acolo, dar Nu știu. că mie îmi dă, nu pe Google speaker, da, să vezi că era o viteză mică la download. Da. Instalăm un folder de Excel. Mare. Vreau să o viteză e priză afară. Trebuia să pună o priză în plus aici. Nu ne-am gândit să mai punem. Atât o cerut, 2 prize. Speakers de la Opera. De la Vigi. Am zis, da. la ce ești? Da. Ise. Lise, Poate. fiind. Bine sistemele. Ce întreb că ISE era înainte științe economice? Era Institutul Științe Economice, ISE-ul și când a ISE. Bună. Da. Matematici speciale sau... Și se face cu alt profesor acum? Cine? Ce rău a fost înainte, va. Cine a fost? Să vezi acum. Cine a fost? Cum ăștia la Romeo. Romeo era? Am fost anul trecut, deci m-am uitat. Orică de când îmi pare, îmi să fie bun. Deci, după prezentarea a doua, bine, îl știi pe Speedy pe Edea. Da. Deci notă sub 8 nu dă. Dacă dă o notă sub 8 înseamnă că o picat ăla, îi tămâie. Da. Emma aveau ăștia 5, 6, 2, 3. Nu, Romeo, ok, dar na, eu nu zic că erau călcați singur, știi? Și după prezentarea a doua, ele erau trecut toți. Am 60 de restanțieri. Da, Orange. Nu uite. Da, la Orange sunt totuși mai bine. Nu, Dar și eu am 10 la seminar și nu m-am dus în prezentarea întâi, dar Conferență. am avut niște probleme cu o prietenă și a trebuit să stau cu ea și nu m-am dus nici la cursul lui. M-am dus pe 2, au făcut circ cu mine. Nu vii la curs, nu știu ce. Și m-a trecut în pe 3. Mă rog, la seminar. Niște colegi au filmat ora de la examen cu 2 ore înainte de examen și nu primit toți notificarea pe Outlook. Și din cauza că nu au văzut ora la care trebuia să vină seria B și din seria A nu a trecut. Ce viteză are? Așa, nu să faci. Orange, Am da. să văd. Văd că am adus un cablu scurt.
Bă, mai am o copii. Dar bă, vedeți, fiți atenți și voi la curs, la meste, sau Bă, la cursuri pe lectură, nu avem nicio treabă. O să înveți și de acasă, că m-am pus să deschid cursurile. Dar cursurile lui aveau greșeli intenționate. Noi am schimbat materia, voi faceți, sau făceați și face și acum prostii de la pe transformate, prostii cu... Adică da, sunt ok și la voi la IS, dar nu să mai prea mai folosesc acum. La mine 300 de curs pot probabilități și statistică, la probabilități. Uitatea, da. Și, da, partea asta le plăcea, dar numai dezavantajul cu algoritmi. Deci acolo sunt probleme care trebuie să înțelegi. Dacă tu nu ești atent la undeva, da, e ei. Și am aflat, rând, ultimul rând, penultimul rând, era așa, vorbi. 3 rânduri liber, ocupate, liber și ultimul spate. Bă, voi ce faceți? Jucau, poker. Ia, hai. Ia, vedem data viitoare. Am întâlnit ocupați din nou și mai puternic cu domnul Cucu. Nu merge de la... Da. Ce să făcut? Marketing sau ce să Și la Izec face tei. făcut? De el? Deci la CTI predă TS, teoria sistemelor. El face TSU? Da, la ei. La noi face doamna Ana Dan acum. Nu așa. Și după, nu știu, ei nu mai fac, cred, și face cu noi optimizări. Înainte la CTI țineam cursul ăsta de cantități. M-am trecut la info de când am schimbat și cum a și ea. Am adus întrebări de probleme și pe chat. Mai vreau să fac și sisteme pe care am vreau să fac și determinație. Să fac și la... doar ăla pe jos și răspunderea, știi? Numai pe ăla. Pe jos, știi? Da, acum da, hai să vedem. Așa trebuie să n-am. N-am pus pauză la recording. Ah, sonorul, numai sonorul. Da. S-a auzit totul? Am vorbit. 188, 189.
Ok, acum Da. continuăm? Bun. Începem cu un test. Facem o problemă care nu e înculegere. Cea mai simplă problemă posibilă. De regulă o dau și studentul și vreau să cum o rezolvați voi. Da? A, L fără număr. Înainte să facem și probleme propuse, o să vreau să fac două sisteme cu voi, sisteme și practic în partea de rezolvare a sistemului încorporez și determinați. Vă pun cel mai simplu sistem posibil. Vreau să încercați să-l rezolvați. X minus Y e 0, minus X plus Y e 0. Ce înseamnă a rezolva un sistem? La final, să scrieți mulțimea soluțiilor. Hai, încercați. Cei din online puteți să încercați și voi. Să rezolvați sistemul cu bună întrebare, să rezolvați sistemul presupun că X și Y sunt numere reale. Voi sunteți obișnuiți, învățați un algoritm. Nu zic că nu-i bine, că nu-i bine că învățăm, dar câteodată sunt probleme atât de simple în care vă scot cumva din teoria voastră sau din algoritm. Iar sistemul e simplu că ăsta nu este. Ați rezolvat? Concluzia. Care este mulțimea soluțiilor? Deci, repet, ca să rezolv sistemul, vreau la final să văd așa. Deci scop. S egal. Prin S am notat mulțimea soluțiilor. Nu mă interesează cum e compatibil, determinat, vreau mulțimea soluțiilor. Hai să facem testul 2. Cine vine acum? Vă vedeți pe YouTube. Cine vrea să vadă pe YouTube să rezolve sistemul ăsta? Hai, încercă careva. Ce am făcut genic. Deci, din ecuația asta am făcut... Ok, rezultă că x egal cu y și din jos minus x egal cu minus y. Și din moment ce aici x egal cu y, am putut, practic, neavând... Practic ce se observă? Că de fapt cele două ecuații reprezintă cam aceeași ecuație scrisă un pic altfel. Corect? Deci rezultă că x egal cu y. X egal cu Y. Bun. Care este mulțimea soluțiilor? Deci a rezolva sistemul nu înseamnă a spune că X egal cu Y. Și eu vreau mulțimea soluțiilor. Tot timpul, uitați-vă și pentru bacalaureat. Când rezolvați un sistem, finalul trebuie să se termine cu mulțimea soluțiilor. Să observați că X egal cu Y, toată lumea observă. Bun, o primă greșeală. Cine spune, Da. cine spune colegului ce a greșit? Nu mi se spune că mulțimea este R, de fapt. Ba, nu, am spus. Deci vreau să rezolv mulțimea mea reală. Ce-i greșit din ce a scris colegul nostru? Te rog. Ne-ai ridicat mâna. Da, păi trebuie să fie duble, ca să fie ca lumea. S egal duble. Mulțimea soluțiilor ce e? Mulțime de soluții, de aici mulțimea soluțiilor, iar fiecare soluție, având în vedere că avem două necunoscute, trebuie să fie o pereche. Deci, practic, e mulțimea perechilor XY. Cum punem pereche? Așa, în paranteză. Paranteză.
Nu din R, ci din R2. R2, R pătrat, perfect. Proprietatea că X egal cu Y. Bun. Mersi? Sau cum mai poți să spui chestia asta? O să ne știu acum. Cum erați învățați? Notăm Y cu A, bla bla bla, și putem să scriem că este mulțimea formată din perechea A cu proprietatea că A aparține lui R. Așa se scrie corect. Și acum, dacă analizezi chestia asta, vă spun ce poate ați făcut unii, ce greșeli ați făcut unii poate. Am un sistem de 2 pe 2. Nu o să mă apuc cu matricial să rezolv sistemul. Cu A n-are sens, adică se poate, e totul corect, dar sistemul este foarte simplu și n-are sens să fac chestia asta. Poate ați avut tentația să vă apucați cu metoda reducerii. Ce fac? Cum erați învățați? Tragem bară, X cu minus X bară, Y cu minus Y mai punem o bară, egal cu gol. Și poate din scrierea asta trag concluzia greșită, și foarte greșită, că X și Y sunt 0. Dacă vă uitați la ce am scris pe tablă, niciunde nu am scris că X și Y sunt 0. De fapt, ce am obținut? Bara asta înseamnă 0, plus bara asta la alt înseamnă 0. Am obținut de fapt că, scrie aici, fiind asta vă gândiți că e un fel de ciornă, 0 egal cu 0. Deci dacă 0 egal cu 0, nu s-a obținut că X și Y sunt 0. Da? Să fiți, tocmai de-aia v-am și pus această problemă. Poate unii dintre voi a spus că X și Y sunt 0. Nu. 0, 0, adică perechea 0, 0, într-adevăr este soluție. De ce este soluție? Observ că acest sistem este omogen. Da? Un sistem care are toți termenii egali cu 0 după egal se numește sistem omogen. Sistemele omogene au un avantaj foarte mare față de sistemele oarecare. Și anume, sunt compatibile. Tot timpul când vreau să rezolv un sistem, trebuie să mă asigur că am ce să rezolv. Că s-ar putea să-l rezolv și să obțin contradicții. Uitați un pic aici. Dacă în loc de 0 ăsta puneam 1, se obținea că 0 egal cu 1. Adică ceva fals, adică se obținea o contradicție și atunci mulțimea soluțiilor sistemului a fost mulțimea vidă. Da? Altă rezolvare greșită. Observați că X egal cu Y și scriați X și Y poate să fie oricât. Nu poate să fie oricât. Pentru că observ că Y-ul sau X-ul e condiționat de cealaltă. Deci eu trebuie să am această restricție între componentele soluției. Da? Și tot timpul vă uitați, dacă aveți de rezolvat un sistem de 2 pe 2 și presupunând că e compatibil, orice soluție de fapt e o pereche. Dacă am de rezolvat un sistem de 3 pe 3, orice soluție, dacă există, este un triplet. Mulțimea soluțiilor trebuie să fie mulțimea perechilor, respectiv mulțimea tripletelor, care eventual verifică o anumită proprietate. Da? Dar a rezolva sistemul, și aici vorbesc mai ales pentru când o să dați bacalaureatul, nu înseamnă rezolvarea, faceți chestia asta, rezultă X egal cu Y și ați terminat. Nu ați terminat. A rezolva un sistem presupune a scrie mulțimea soluțiilor sistemului. Iar dacă sistemul este incompatibil, ajungeți la anumite situații în care sistemul este incompatibil, atunci mulțimea soluției este mulțimea vidă. Da? Deci să fiți foarte atenți la detalii de genul, că sunt sisteme chiar foarte simple și observați care ne conduc la erori. Da? La fel cum o scris colegul, vi se scadă. Da? Deci dacă ar fi să primiți problema asta la bacalaureat și scrieți X, Y din R cu X egal cu Y, nu e corect. Pentru că o soluție, în cazul acesta, trebuie să fie o pereche de numere reale. Ok? Bun, acum haideți să trecem la chestii serioase. Vreau să rezolvăm un sistem. Mai întâi o să rezolvăm un sistem omogen și apoi altul neomogen. Majoritatea problemelor, cum am spus, le-am făcut anii trecuți, acum 2 ani, 3 ani și așa mai departe, și cam toate le găsiți deja rezolvate, eventual cu alt număr. Vreau să, chiar dacă la unele mă repet, să rezolv sisteme care iarăși conduc la metode.
vreau să incorporez cumva și calculul determinanților. Să nu iau separat, sunt foarte mulți determinanți care se bazează pe anumite reguli și în continuare chiar asta se face. Vreau mai întâi să rezolvăm un sistem, cum am spus, omogen. De exemplu, hai să facem al 243. Că aici învățăm niște chestii și, sau ne readucem aminte câteva chestii legate de determinanță. Scriu sistemul. X sem Y sem pătrat Z egal cu 0 m pătrat X plus Y plus sem Z egal cu 0 m pătrat X plus sem Y plus Z egal cu 0. M este număr real. Și acum, ce zice? Să se determine mulțimea valorilor lui M. Adică ne interesează cât este M-ul sau cui aparține M-ul. Scriu așa ca să fie clar că trebuie să scriu o mulțime. Astfel încât sistemul, hai să notez cu S, admite și soluții diferite de soluția banală. Ce este soluția banală? Corect. Spun de data asta. Voi indicați să știu. Diferite de paranteză. Ce am scris o soluție aici? Un vector. Da? Deci, în cazul sistemelor, soluțiile sunt vectori. Logic dacă există. Și soluția banală în cazul de față este 0, 0, 0. Da? Asta este soluția banală. Deci, soluția este un vector cu 3 componente pentru acest sistem. Bun. Hai să vedem cum rezolvăm. Acum, problema asta, în general, e super simplă, dar o rezolv pentru a explica cum se calculează anumiți determinanți mai simplu. Sistemul e omogen. Da? Cum am spus. Dacă sistemul este omogen, automat este compatibil. Da? Hai să și scriu chestia asta. Deci S este sistem omogen. Rezultă S este sistem, scriu prescurtat, compatibil. Tot timpul când rezolv un sistem, înainte să mă apuc efectiv să-l rezolv, trebuie să mă asigur de compatibilitate. Bun. Fiind compatibil, admite cel puțin o soluție. Acea soluție este chiar soluția nulă. Întrebare, admite și alte soluții? În afară de cea nulă? S-ar putea să admită, dacă cum s-ar putea să nu admită. Întrebare. În ce situație sau ce ar trebui să presupun astfel încât sistemul să admită doar soluția nulă? Dacă ne uităm un pic, să observăm că matricea sistemului este matrice pătratică. Hai să o scriem. Deci matricea sistemului este 1 m pătrat, 1 m. Deci ce condiții ar trebui să pun în așa fel încât sistemul să admită doar soluția nulă? Care? Ce condiții ar trebui să spune? Nu mai ridică. Trebuie să fie nenul, adică atunci când intrăm în nenul aplicăm gramă și înlocuim 0 cu fiecare. Așa, perfect. Deci trebuie să mă leg de determinant. Matricea sistemului fiind pătratică, am voie să-i calculez determinantul.
Da? Dacă determinantul e diferit de 0, hai să nu presupun că am un sistem omogen. Să repetăm un pic teoria. Pentru matrice pătratică cu determinant nenul, ce metodă sunteți voi obișnuiți să aplicați? Regula lui Cramer. Da? Sau ce presupune regula lui Cramer? Scriu matricea sistemului și înlocuiesc apoi pe rând fiecare coloană a matricei cu coloana terminul liber. În cazul nostru este sistem omogen cu 0 și am un determinant supra determinantului A. Presupun că determinantul e diferit de 0, repet. Dacă împar pe el. Dacă am un determinant și o întreagă coloană este 0, înseamnă că automat este 0, 0 împărțit la un număr nenul este 0. Deci, răspund la întrebarea, ce condiție trebuie să pun ca sistemul să admită doar soluția nulă? Determinantul trebuie să fie diferit de 0. Dacă determinantul este diferit de 0, nu am ce să mai rezolv. Nu mai trebuie să fac cu Cramer în cazul sistemului omogen, automat avem doar soluția nulă. Și atunci, ca sistemul să admită și soluții nenule, logic, ar fi ca determinantul lui A să fie 0. Și asta e condiția pe care trebuie să o pun. Avem două variante. Să ne apucăm să calculăm metoda, să calculăm determinantul matricei clasic, fie cu regula triunghiului, fie cu regula lui Sarus. Dar tot timpul trebuie să aveți în considerare ce trebuie să faceți, scopul final al rezolvării. Scopul final este să egalezi determinantul cu 0. Dacă m-aș apuca clasic, de exemplu, hai să vedem ce se obține. Nu calculez. Fac cu regula triunghiului, de exemplu. 1 plus m la a 5-a. Păi am de rezolvat ecuație cu m la 5-a, nu vine să mă apuc cu ea. Atunci, a calcula determinantul matricei sistemului clasic, o să-mi complice existența mai încolo. Atunci nu vreau să-mi complice existența. Nu? Cum se calculează determinantul unei matrice în anumite situații? Haideți să ne uităm un pic la matrice. Și să observăm. De exemplu, dacă m-aș uita la linii, am 1m pătrat. M pătrat 1m, respectiv m pătrat m1. Și eu constat că, de fapt, sunt aceleași numere, da? Doar permutate. Cea mai simplă metodă în situația respectivă este să adun liniile sau coloane, depinde de matrice, la aceeași linie sau aceeași coloană. Și apoi, fiind aceleași numere, când fac suma respectivă, obțin același număr. Număr pe care îl voi scoate în față. Și nu mai calculez determinantul sub forma respectivă, o să-l calculez cu această metodă. Care este avantajul? Păi dacă scot un număr în față, am un produs. Un produs care trebuie să fie egal cu 0. Deja am informații. Pe când dacă am o înșiruire sau o sumă cu m la 5, m la nu știu ce puteri mai apar, s-ar putea să complice calculul ulterior. Da? Bun, și atunci întrebarea. Când adun toate liniile la aceeași linie? Păi, dacă am aceleași numere pe linii sau pe coloane, dacă nu fac coloane, permutate între ele, dar mai este un caz mult mai general. Când suma pe linii sau suma fiecărei linii sau fiecărei coloane este aceeași. Eu pot să fac același număr. Trebuie să fie aceleași numere permutate. Dar se poate întâmpla, de exemplu, ca pe linia 1, linia 2, linia 3 să am acea sumă. Dacă am acea sumă, fac calculul de care vă spuneam și scot respectiv un număr în față. Bun. În concluzie, adunăm, observ că pe linie am aceleași numere, înseamnă că adaug coloanele 2 și 3 la coloana 1. Dacă când adaug la o coloană mai multe coloane, rezultatul determinantului nu se modifică. Atunci avem m pătrat m1 adunate, deci vine m pătrat plus m plus 1. La fel, fiind aceleași numere permutate pe prima coloană, voi avea m pătrat plus m plus 1. Celelalte două coloane rămân nemodificate.
M, 1M. Scot în față. Deja să observe avantajul acestei metode. Ori 1, 1, 1, M, 1, M, M pătrat, M, 1. Egal. Ca să mai scriu aici un pic. Ce facem acum? Ne facem zerouri pe prima coloană. Păstrez prima linie, iar apoi din liniile 2 și 3 scad prima linie. De exemplu, se poate opera cu oricare din cele 3 linii, dar e mai natural așa. Hai să nu șterg aici. O să mai scriu aici, după aia revin. Deci, păstrez prima linie. Fac scăderile. 1 minus 1, 0. 1 minus M. M minus M pătrat. La fel, 1 minus 1 e 0. O să după aia sus mai mare, ca să vedeți. M minus 1 și 1 minus M. Deci, da. Este M pătrat plus M plus 1. Dezvolt determinantul după elementele coloanei 1 și vine ori, am vă aduc aminte formula 1. Vedeți că 1 este acest element care de regulă se numește pivot. Ori. Și acum să nu uitați, vă rog, să mulțiți cu minus 1, deși aici nu are niciun efect, să spun așa, pentru că egalez cu 0, la suma dintre numărul liniei și numărul coloane pe care se află elementul. Ăsta se află pe linia 1, coloana 1, deci practic va fi minus 1 la puterea 2. Unde? Trebuie să fie 0. Aici? E M plus M. Nu trebuie. Mai scriu acum? Deci aici e 0. 1 minus 1, 1 minus M, M minus M pătrat. Scad. Prima linie o păstrez. Când păstrez o linie, asta o scad la următoarea. Deci vine 1 minus 1 e 0, 1 minus M corect, M minus M pătrat corect, 1 minus 1, 0, M minus M, scuze. Da, dar cred că m-am uitat din greșeala la alte. Bine că observat. Deci vine 1 minus M, M minus M pătrat, 0, corect, și 1 minus M. Da. Bun, și atunci obține determinantul ăsta de ordine 2. Hai să ți-o acum să vadă. Și eu atent. Deci vine 1 minus M, M minus M pătrat, 0 și 1 minus M pătrat. Da, eu m-am uitat din greșeală la linia 2 acolo. Corect. Care este egal cu? Da, deci practic acest determinant s-a obținut tăind coloana, respectiv linia pivotului.
Da? În cazul nostru 1. Primul termen lasă așa cum e. M pătrat plus M plus 1. Aici pot să calculez și direct. Ne 1 minus M pe lângă 1 minus M pătrat. Bun. Și acest determinant o să fie egal cu 0. Da? Deci, dacă determinantul este 0, fiind sistem omogen, automat va fi compatibil nedeterminat. Spuneți, vă rog, voi, care este diferența între un sistem compatibil determinat și compatibil nedeterminat? Cel compatibil determinat admite o soluție unică, care în cazul nostru ar fi un triplet. Da? Deci, repet, când vorbesc de soluție, în cazul acestei probleme este un triplet. Iar cel nedeterminat admite o infinitate de soluții care sunt la rândul lor triplet. Bun. Deci concluzia, M aparține mulțimii. Primul termen, dacă ar fi să-i calculați determinantul, discriminantul, hai să calculăm așa direct, ar fi B pătrat 1 minus 4 minus 3. Deci am, practic, M pătrat plus M plus 1 egal cu 0, are discriminantul minus 3 care este negativ. Funcția de gradul 2, că până la urmă asta e o funcție de grad 2 în M, are semn constant în situația în care discriminantul este negativ. Ce semn? Semnul A. A este termenul dominant sau coeficientul termenului dominant, mai corect. Adică, cu alte cuvinte, această expresie este 100% mai mare strict ca 0. Și asta ar fi, o rețineți când o vedeți. Deci M pătrat plus M plus 1 sau M pătrat minus M plus 1, deci aici poate să fie și minus, tot timpul este strict mai mare ca 0, motivul, discriminantul asociat este negativ, deci păstrează semnul A, care e pozitiv. Atunci, ca această expresie să fie 0, înseamnă că ăștia doi, fie primul, fie al doilea este 0, din primul obține M egal cu 1, din al doilea M egal cu 1 sau minus 1, M-ul parcă era un număr real, erau restricții, da? Deci M-ul aparține mulțimii plus minus 1. Da? Deci pentru M egal cu plus minus 1, sistemul admite și alte soluții decât cea banală. Înțeles? Bun. Și merg pe aceeași idee, dar de data asta vreau să rezolvăm un sistem care nu e omogen. Aici iarăși vreau să vă explic un artificiu și tocmai de-aia o să facem 245, cred că asta e cam, hai spun, cea mai grea dintre cele cu sistem. Poate scriu sistemul. Și sunt două motive pentru care am ales această problemă. Am văzut că era și cerută în online, parcă. AX plus BY plus CZ este 1. CX plus AY plus BZ e 1. BX CY plus AZ. Stop. Numai scriu A și B sunt parametri reali. Bun. Dacă ne uităm un pic la enunț, acum nu o să scriu toate cerințele, sunt destul de multe, ne întreabă care din următoarele propoziții matematice sunt adevărate. De fapt, care e adevărată când soluția e unică. Acum vine știți la minte. Numai că la A îmi dă, dacă A egal cu B egal cu C, se spune ceva legat de compatibilitate. La B, dacă A egal cu 1, B egal cu 2, C egal cu minus 3, iar se precizează ceva legat de compatibilitate și așa mai departe. Practic, ar cam fi să mă apuc să le rezolv pe toate. Am văzut la mulți colegi de voștri, când au tipul ăsta de probleme, în loc să se lege de sistemul ăsta cum e dat pe caz general, adică cu ABC, încep să rezolve fiecare sistem în parte. Nu zic că nu e corect, dar o să stăm foarte mult. Să aveți de rezolvat 5 sisteme și ne-am și ultima afirmație care zice că toate sunt false.
Deci, n-am motiv să mă apuc să rezolv fiecare situație în caz particular. Adică să fac A, B, C, D. Atunci, care e sfatul meu? Aveți sistemul pe caz general, îl rezolvați pe caz general și apoi particularizăm. Și o să vedeți că nu mai trebuie să faceți absolut nimic. Care e diferența față de problema precedentă? Sistemul nu este omogen. Dacă sistemul nu este omogen, nu mai știu dacă este compatibil sau nu. Deci, pentru astfel de sisteme, trebuie prima dată să mă apuc să studiez compatibilitatea matricea sistemului. De fapt, o să scriu aici în paralel chiar matricea extinsă. Pentru sistemele neomogene, e indicat să vă legați direct de abarat. Abarat înseamnă matricea extinsă a sistemului. Deci, în cazul nostru avem abarat, este egal cu A, B, C, bară 1, C, A, B, la fel 1, C, A. Și ca să nu mai scriu din nou, până la bară este exact matricea sistemului, adică matricea A. Da? Abarat, ca și concept, se numește matricea extinsă a sistemului. Da? De ce avem nevoie de matricea extinsă a sistemului? Pentru că nu știu dacă sistemul este compatibil sau nu. Întrebare. Dacă sistemul ar fi fost omogen, mai avea sens să scriu abaratul? Nu, că e compatibil. Deci abaratul se utilizează la compatibilitate. Da? Mă rog, la rezolvare. Dar în cazul sistemelor omogene, aici e clar ce îi. N-am de ce să mai scriu. Da, nu-i greșit că scrieți abaratul, dar nici nu mă avantajează. Bun. Capele determinantul matricei. Dacă am tentația să îl calculez clasic cu regula triunghiului sau regula lui Sarus, după ce o să fac acel calcul, o să mă uit la el și el la mine, o să constat că nu mă avantajează cu absolut nimic. Am nevoie de compatibilitate. Din nou trebuie să mă leg de faptul ulterior că determinantul este sau nu este 0. Atunci, metoda generală și cea mai simplă în cazul de față este să dezvolt determinantul după elementele unei linii sau unei coloane după ce îl prelucrez un pic. La fel ca dincolo, constat că am aceleași numere pe linie aici și pe coloane, doar permutate. Și fac același lucru ca la problema precedentă. Le adun toate la prima coloană, de exemplu. Și ca să nu mai scriu din nou, totul o să scriem un pic direct, ca să nu mai pierdem vremea. Uitați-vă, când le adunați toate la prima coloană, o să aveți A plus B plus C. Da? Și le scot direct în față. Da, să urmăriți, vă rog, și voi să nu scriu greșit. Deci o să avem 1, 1, 1. Asta le copiem. Facem zerouri. Deci am A minus B, B minus C, C minus B, și A minus C. Da. Mă sper că m-am uitat bine. A minus B, B minus C corect, C minus B, A minus C corect. Egal? Îl dezvoltăm, nu mai scriu acum tot calculul, e același lucru, vine 1 ori minus 1 la a doua, care e tot 1. Practic, avem pivotul care 1 nu intervine la înmulțire, ori acest determinant de 2 pe 2. Aici nu mi-am regulă neapărat, pot să-l calculez efectiv. Deci A plus B plus C pe lângă. Hai să fac paranteză. Deci ăsta ori ăsta. Avem A pătrat minus AC minus BC
Uita bine, da? Deci A pătrat minus AC minus AB, da, ăsta e plus, plus BC și minus AB, nu? Da. Deci A pătrat minus AC minus AB și plus BC, că e minus cu minus. Minus chestia asta. Și uitați-vă. Aici aveți B minus C, C minus B cu minusul din față o să fie B minus C la pătrat. Da? Deci practic va fi plus B pătrat plus C pătrat minus 2BC. Ținem A plus B plus C pe lângă. Hai să scriem un pic altfel. A pătrat plus B pătrat plus C pătrat minus AB. Le iau în ordine naturală. Minus AC. Și acum aici avem plus BC. Minus 2BC se duce. Deci vine minus BC. Și cum va natural să obțină o chestie simetrică așa în ghilimele să fie. Bun. Numai că ce trebuie să fac? Trecând ulterior la rezolvare, ar trebui să egaleze determinantul cu 0. Ca acest produs să fie 0, fie primul termen e 0, de care pot să mă leg relativ simplu, fie al doilea e 0. Numai că dacă mă uit la al doilea, nu prea îmi place de el să spun așa. Atunci, încerc să scriu într-o formă care mă avantajează. Și aici e, tocmai de-aia am și pus această problemă. Vedeți chestia asta, da? Cu ce seamănă? Ar semăna corect cu A plus B plus C la pătrat. Perfect. Bun. Nu e chiar cu plus, că mai sunt și chestii cu minus. Bun. Hai să presupunem că e corect ce spui tu. Dar presupunem. Cât ar fi A plus B plus C la pătrat? Așa, A pătrat plus B pătrat plus C pătrat plus 2AB plus 2AC plus 2BC. Am toate cu minus. Ca să fie toate cu minus, hai să ne gândim. Dacă punem un minus la una dintre, gen ai A minus B plus C, să presupunem. O să fie, când faci A-ul cu B-ul, o să fie cu minus. Când faci A-ul cu C-ul, o să fie cu plus. Când faci B-ul cu C-ul, e cu minus. Nu-i bun. Dacă pui la 2 minus, iar nu-i bun, că când o să le mulțești pe la cu 2 cu minus, o să fie plus. Deci nu are cum să vină din ce zici tu. Plus, dacă ar fi corect ce zice, sau ce ai spus, ți-ar trebui să mulțești cu 2. Deci ți-ar trebui 2AB, 2AC, 2BC. Și cu ăștia ce faci? O să rămână în plus A pătrat plus B pătrat. Deci la prima vedere pare că ar proveni din A plus B plus C la pătrat. Mă rog, totul la pătrat cu eventuale schimbări de semn, dar analizând mai atent un pic ceea ce a spus colegul vostru, constatăm că nu prea vine de acolo. De altundeva. Alte idei. De unde mai aveți A pătrat, hai să ne uităm la aici, A pătrat AB. Dacă nu merge cu toate, hai să luăm câte două. Hai să ne gândim la, de exemplu, A plus B la pătrat. Sau A minus B. Uităm că noi avem A minus. A minus B la pătrat, totul. Cine e? A pătrat, îl avem. Ne trebuie 2AB. Pare că am avea aceeași problemă ca dincolo. Înmulțim cu 2. Nu avem ce face. Deci vine 2A pătrat, din 2A pătrat îmi iau un A pătrat. Deci A pătrat minus 2AB plus un B pătrat. Da? Mi-am luat și un B pătrat. Bun. Aici. Păi A ce? Îi trebuie un A pătrat. Opa. Păi înmulțim cu 2. Mi-a mai rămas un A pătrat. Cu AC îmi trebuie un C pătrat. Îl am, că de fapt am 2 de C pătrat. Și când fac B cu C, mai mi-a rămas un B pătrat și un C pătrat, adică exact pe super. Concluzie. Dacă mulțesc toată expresia asta cu 2, dau peste o sumă de pătrat.
Mă, că dacă mulțesc, trebuie să-și împart. Deci, egal cu A plus B plus C, totul pe 2, ori îl mulțesc cu 2, da? Și scriu ce am explicat, adică va fi A pătrat minus 2AB plus B pătrat plus A pătrat minus 2AC plus C pătrat și plus B pătrat minus 2BC plus C pătrat. Dacă ne uităm, constatăm că e ok. Deci A pătrat cu A pătrat e 2A pătrat, B pătrat cu B pătrat 2B pătrat și la fel cu C pătrat. În concluzie, determinantul matricei este egal cu A plus B plus C totul supra 2. Pe lângă, primii trei termeni vă dau A minus B totul la pătrat plus A minus C totul la pătrat plus B minus C totul la pătrat. Repet, se putea calcula determinantul și direct, dar nu vă avantaja cu absolut deloc. Pe când așa, am informații despre determinant. Abia acum încep și iau pe cazuri. Ați apucat să scrieți? Îmi dictați, vă rog, determinantul. Nu. Lucrați tablele? Da. Atunci ștergem cu tupeu. Det de A egal. Deci era parcă A plus B plus C totul pe 2. Cât era A minus B pătrat plus A minus C la pătrat plus B minus C la pătrat. Ce este determinantul matricii A? Bun. Abia acum iau pe cazuri. La amic zice așa. Dacă A egal cu B egal cu C, rezultă sistem compatibil, scriu pe scurtat, determinat. Asta e întrebare. Nu știu dacă e adevărată sau falsă. Păi este în ce să observă. Dacă A egal cu B egal cu C, deci din presupunerea aceasta, avem că determinantul a cât e? Păi, cât o fi aici, whatever? A egal cu B, asta e 0. A egal cu C, asta e 0. B egal cu C, e 0. Deci determinantul lui A e 0. Dacă determinantul matricii sistemului este 0, îmi spuneți, vă rog, voi ce concluzie pot să trag relativ la compatibilitate. Sistem compatibil de care? Nedeterminat. E corect ce am zis? E corect afirmația? Nu. Ce fel de sistem avem? Neomogen. Un sistem neomogen poate să fie compatibil, determinat sau nedeterminat, dar la fel de bine poate să fie și incompatibil. Dacă determinantul este 0, cu siguranță nu are cum să mai fie compatibil determinat. Deci, poate să fie compatibil nedeterminat sau sistem incompatibil. Vă rog să luați în considerare și această situație dacă aveți de rezolvat un sistem neomogen. Păi, și atunci e adevărată sau e falsă? Falsă.
cu siguranță n-are cum să fie compatibil determinat. Din moment ce dacă determinantul e 0, ori e nedeterminat, dacă e compatibil, ori este incompatibil. Nu am ce să mai rezolv. Deci rezolvarea pe care general mă ajută. Următoarea. Dacă A egal cu 1, B egal cu 2, C egal cu minus 3, rezultă sistem incompatibil. Iarăși, dacă se întâmplă chestia asta, se obține că determinantul lui A e din nou 0, pentru că dacă uitați, A plus B plus C este 0. Nu o să mai știu. Dacă determinantul este 0, la fel ca dincolo, fie compatibil nedeterminat, este incompatibil. Cum studiez dacă un sistem este compatibil? În ipoteza logică în care nu este omogen. Dacă e omogen, dacă aș fi avut această problemă, sistemul ar fi fost omogen, ce concluzie trăgeam acum? Deci dacă presupun că sistemul ar fi fost omogen, restul nu se schimbă nimic. Este compatibil de Determinat este 0, automat este compatibil nedeterminat. Pentru că la sistemele omogene se elimină această situație în acest caz. Bun. Fiind sistem neomogen, trebuie să studiez compatibilitatea. Nu știu încă dacă este incompatibil. Cum studiez compatibilitatea sistemului? Aveți două variante. Fie o folosiți de minorul caracteristic sau minorii caracteristici, care situația respectivă spune așa: un sistem este compatibil dacă și numai dacă toți minorii caracteristici sunt 0 în situația în care există conceptul de minor caracteristic. O să vedeți, vă explic imediat, s-ar putea să avem sisteme care nu au minori caracteristici. Dacă nu o să fie minori caracteristici, o să vedem că automat sistemul este compatibil. Sau puteți să vă folosiți de teorema Kronecker-Capelli, care spune, de fapt, asta este metoda, teorema generală, că un sistem este compatibil dacă și numai dacă rangul matricei sistemului, adică rangul lui A, este egal cu rangul matricei extinse. Bun. Scriu aparatul din nou, dar cu A egal cu B egal cu C egal cu minus 3. O să iau de aici. Deci vine A-ul. Vă rog să urmăriți și voi să nu să mă uit bine. Deci A-ul 1, B-ul 2, C-ul minus 3, punem bară 1, C-ul minus 3, A-ul e 1, B-ul e 2, B-ul 2, C-ul minus 3, 1. Nu mai știu, până la bare să matricea. Pentru a studia compatibilitatea, primul pas, după ce am calculat determinantul și presupunând că determinantul este 0, ar fi să calculez rangul matricei A. Sunt obligat să calculez rangul matricei A. Matricea A este o matrice de 3 pe 3, având determinantul 0. Dacă determinantul este 0, automat rangul lui A este mai mic sau egal decât 2. Da? Rangul nu mai poate să fie 3 din moment ce determinantul este 0. Vă reamintesc un pic cu rangul matricei. Dacă avem o matrice cu m linii și m coloane, în aplicat general, tot timpul pot să calculez rangul său, iar acest rang va fi maxim minimul dintre numărul de linii, respectiv numărul de coloane. De exemplu, dacă am o matrice cu, nu știu, 3 linii și 5 coloane, rangul maxim va fi 3. Și minim 0. Singura matrice de rang 0 este matricea nulă. Nu-i cazul, deci în situația noastră, cu siguranță rangul matricei A fie este 1,
este 2 din moment ce am văzut că 3 nu mai poate să fie. Bun. Ca să arăt eventual că rangul este 2, sau poate nu-i 2, este suficient să ghicesc un determinant de ordinul 2 diferit de 0. De ce? Dacă rangul, ce înseamnă că rangul unei matice este K? Am o matice cu N linii, N coloane. Am precizat anterior, rangul este maxim minimul dintre numărul de linii și coloane și să presupunem că ar fi K. Ca rangul să fie K, trebuie să găsesc un determinant sau corect un minor de ordinul K diferit de 0 și toți minorii de ordin mai mare, dacă există, că s-ar putea să nu existe, să fie obligatoriu 0. Deci ca rangul să fie 2, trebuie să găsesc un minor de ordin 2 diferit de 0. Dacă determinantul deja e. Dacă uitați la ăsta, de exemplu, asta am uitat. Da? Îl notez cu delta 2. De exemplu, 2 sugerează ordinul determinantului. Îl calculăm în vasul, calculăm direct. Vine 1 minus 6 e 7. E diferit de 0. Deci, am găsit un determinant de ordinul 2 diferit de 0 și determinantul matrice este 0. Concluzie, rangul ea este chiar 2. Bun. În momentul ăsta am două metode ca să studiez compatibilitatea. Cum vă spuneam. Fie teorema generală, teorema Kronecker-Capelli, care spune că matricea, sistemul este compatibil dacă rangul ea este rangul ea aparat, sau o consecință a sa, sau un caz particular, este compatibil dacă toți minorii caracteristici sunt 0, dacă există. În primul rând, ce înseamnă minor caracteristic? Dacă presupunem că rangul matricea este dat de acest determinant de ordinul 2, minorul caracteristic, în situația în care există, trebuie să aibă ordinul 3. Nu mai puțin, nu mai mult. Da? Deci dacă rangul matricei 2, minorul caracteristic are obligatoriu ordinul 3. Dacă rangul unei matrice este 100, minorul caracteristic, dacă există, trebuie să aibă ordinul 101. Ca sistemul să fie compatibil, obligatoriu toți minorii caracteristici sunt 0. Există minor caracteristic? Există. Ce înseamnă minorul caracteristic? Acesta, care îmi dă rangul, se numește minor principal, se bordează cu termeni liberi, în așa fel încât să fac o unitate mai mare. Doar cu o unitate. Îl scriu aici, delta C. 1, 2, minus 3, 1, 1, 1, 1, 2 minus 3. Deci am luat termeni liberi și am făcut o unitate mai mare. Înainte să îl calculăm, haideți să facem o scurtă paranteză și să ne punem următoarele întrebări. Presupunem, nu e adevărat, dar putem să presupunem, că n-aș fi avut ecuația 3. Deci ar fi fost un sistem neomogen cu 2 ecuații și 3 necunoscute. Deci, practic, ar dispărea de la matrice linia 3. Da? Deci nu o băgați în seamă pe asta. Gândiți că n-ar fi. Sau nu o vedeți. Mai puteți să formați minor caracteristic? Nu. Minorul caracteristic trebuie să aibă ordinul 3. Păi nu mai am linii. Da? 1. Ce zicea teorema Kronecker-Capelli? Sistemul e compatibil dacă rangul lui A coincide cu rangul lui aparat. Nu am linia asta, da? Deci sunt în presupunerea de care vă spuneam. Păi rangul lui e maxim. Dacă matricea are 2 linii, 3 coloane și rangul e 2, e maxim. Nu poate să fie mai mult de atât. Atunci, coloana asta care e în plus pentru A barat față de A, nu mi-aduce nimic în plus. Deja rangul e maxim și pentru A și pentru A barat. Deci, automat, rangul A și rangul A barat sunt egale. Concluzie. Dacă am un sistem neomogen, la omogen n-am nicio problemă, și nu pot să formez minorii caracteristici, automat sistemul va fi compatibil.
nu mai trebuie să verific ceva. Pentru că automat rangul A și rangul A barat vor coincide și aplică teorema cronometrului capelului. Dacă se pot forma minorii caracteristici, logic trebuie să-i calculez și obligatoriu toți trebuie să fie 0. O altă presupunere, hai să presupun că rangul matrice ar fi 1, n-ar fi 2. Adică presupun că, nu știu, toate liniile ar fi proporționale, de exemplu. Deci fac presupunerea că nu e cazul, dar presupun că rangul ar fi 1. Minorul sau minorii caracteristici aici, obligatoriu ordinul, ce spuneam? 2. Câți sunt? Câți minori caracteristici aș avea dacă rangul ar fi 1, în cazul de față? 2. 1, 1, minus 3, 1. Al doilea, 1, 1, 2, 1. Da? Deci țineți minte, minorul caracteristic tot timpul are unitate ordinul mai mare decât cel principal, dacă există. Iar dacă nu există, automat sistemul va fi compatibil. Bun, îl calculăm. Hai să-l calculăm direct, să nu mai pierdem vremea. 1. Uitați, vă rog și voi la calcule. Plus 9. 10. Plus 4. 14. Ăștia de la până la termenul liber. Scuze, de la sub diagonală. Deci 1, 9, deasupra diagonale 4. 14. Trec la secundar acum. 2, nu pun minusul, scad la final. 2, minus 3, minus 1 și cu minus 6, minus 1, minus 6, minus 7, cu minusul de la secundară, plus 7, nu contează cât e, important că nu e 0. Sper că nu am greșit la calcul. Faceți, vă rog, eventual careva dintre voi și vedeți dacă. Deci nu contează cât e, contează în situația de față că nu e 0. Păi dacă minorul caracteristic nu este 0, concluzie, sistemul automat este compatibil, înseamnă că această propoziție este adevărată. Da? Mulți dintre colegii voștri mai mari care veneau și pe la facultate aveau tentația să nu mai facă etapa asta. Nu vă apucați, vă rog, să treceți la necunoscute principale, secundare, dacă nu vă asigurați că sistemul e compatibil. Conceptul de necunoscută principală, secundară există, sau conceptele că două, atâta timp cât sistemul e compatibil. Nu pot să zic necunoscută principală, secundară, din moment ce sistemul este incompatibil. Bun? Acum, dacă aș fi la examen la poli, mă opresc. Da? De ce mă opresc? Un singur răspuns este corect. Presupun că sunt la bacalaureat, le fac și pe restul. Ce? Dacă A egal cu 1, B egal cu 3 și C egal cu 2, rezultă sistem compatibil nedeterminat. Întrebare că nu știu dacă e adevărat. Păi dacă A egal cu 1, B egal cu 3, C egal cu 2, iarăși mă leg de determinant, îmi rezultă că determinantul A nu contează cât îi, dar evident nu e 0. Nu are cum să fie 0. Ca să fie 0, trebuia ca ori A plus B plus C este 0, ori A egal cu B egal cu C. În cazul diferit de 0. Dacă am un sistem pătratic, adică numărul de ecuații egal cu numărul de necunoscute, și determinantul matricei sistemului este nenul, concluzie? Are? Sistem compatibil de care? Determinat. Da?
De aici îmi rezultă, scriu pe scurtat, sistem compatibil determinat. Concluzia, nu am ce să mai rezolv. Afirmația este falsă. CD. Dacă A egal cu minus 1, B egal cu 3 și C egal cu minus 2, hai să observă că A plus B plus C este 0. Dacă A plus B plus C e 0, det de A e 0. Determinantul fiind 0, este compatibil nedeterminat. Fie incompatibil. Deci cu siguranță nu are cum să fie determinat. Și fals. Este și ultima. Dacă A egal cu B egal cu C, atunci sistem incompatibil. Păi dacă toate sunt egale, determinatul este 0. Determinantul fiind 0 poate să fie compatibil, nedeterminat sau incompatibil. Iarăși am nevoie să studiez compatibilitatea, sau mă rog, incompatibilitatea. Ați apucat să scrieți? A barat. Hai să le notez pe toate cu A. Bine, A. Și aici cât era? 1, parcă, nu? Nu știu dacă am spus. Acolo e compatibil de trafazi. Deci la A e corect. Numai că aici cealaltă situație. Înțelegi? Deci la punctul A zicea, dacă A egal cu B egal cu C, sistemul determină compatibil determinat. N-avea cum să fie. Dar incompatibil poate să fie. Da? Acum trebuie să rezolv. Nu mai pot să trag concluzia directă la fel ca A. Logic o să fie falsă din moment ce parcă B a fost corect. Bun. Am nevoie de rang. Varianta 1. Despre A și B ce se zice? Sunt parametri reali. A egal cu B, în sistem este incompatibil. Când se presupune că A egal cu B egal cu C și n-am informații, teoretic trebuie să iau în considerare că poate să fie oricât. Nu? Dacă A ar fi 0, de exemplu, poate să fie și A 0. Cât e rangul A? 0. Și rangul A aparat? Ia. Dacă înlocuiți în sistem, A e 0, ce se obține? 0x plus 0y plus 0z egal cu 1.
prima ecuație, nu? 0x plus 0y plus 0z egal cu 1. Adică 0 egal cu 1. Fals. Nu? Deci eu pot să văd că dacă au 0, sistemul e incompatibil direct. Dar dacă... Hai să mă leg totuși de rang. Cine e minorul caracteristic? Ce ordine trebuie să aibă? Teoretic 1. Da? Practic nu am neapărat aici pe care le-au, cu toate 0. Da? Atunci e varianta 0, 1, 0, 1 sau să mă gândesc direct la asta. Da? Deci în situația de față nici nu are sens să mă gândesc că nu dau peste conceptele clasice și logic sistemul este incompatibil, că se obține 0 egal cu 1. Da? Sau vă gândiți, cum a spus voi, că e 1 pentru că am un determinant de ordine 1 diferit de 0. Uitați aici. Deci e corect și cu în felul respectiv, dar nu are sens. Da? Deci fals, am sistem incompatibil. Ăsta ar fi primul caz. Cazul 2. Dacă au diferit de 0. Rangul ar fi 1. Da? Nu are sens să mă apuc să calculez determinați de ordine 2 pentru că, uitați-vă, liniile sunt proporționale. Da? Rangul e dat de determinantul oricare din ăștia de ordine 1. Deci 1. Minorul caracteristic va fi A. Hai să presupun că ăsta îmi dă rangul. Deci poate fi luat oricare. A1, A1 îi 0. Orice alt minor caracteristic tot așa arată. A1, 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 A1. Deci, cu alte cuvinte, toți minorii caracteristici sunt 0. Sistemul este compatibil. Nu mă interesează dacă e determinat sau nu e determinat. Logic e nedeterminat. Dar concluzia că nu are cum să fie incompatibil. Pentru A egal cu 0 s-a obținut, într-adevăr, că este incompatibil, iar pentru A diferit de 0 este compatibil nedeterminat. Nu precizează nimic legat de A, deci, cu alte cuvinte, cu siguranță este fals. Eu e fals. Atunci, logic, răspunsul corect este B-ul. Repet, dacă aș fi fost la examen, nu mai trebuia să fac toate chestiile astea. Dar la B m-aș fi oprit, numai că poate fi schimbat și B-ul, să fie și el fals, să fi fost adevărat F-ul. Atunci chiar mă obliga să le fac pe toate. Adică se poate reformula problema în așa fel să trebuie să facem pe. Ca și sfat, repet, când aveți un sistem cu diversi parametri, da? Și acești parametri se schimbă la fiecare cerință, nu vă apucați să rezolvați fiecare cerință în parte. Da? Calculați marșa sistemul, eventual dacă sunt alte situații puteți să vă legați de rang și așa mai departe. Dar să ca general și abia apoi practicalizați. Bun, o zi plăcută în continuare. Ne vedem peste câteva timp pe la analiză.